Iranul știe că nu are cum să câștige acest război. Ar fi, nici nu spun utopie, un alt fel de nebunie instituțională să creze așa ceva. Dar trebuie să piardă glorios. În timp ce noi stăm de vorbă, este încă un val, suntem ziua 6. Da. De data asta și izraelienii și americanii sunt mult mai premeditați în ceea ce fac acolo. Credeți că americanii au prezentat Senatului și europenilor dovezi concludente, palpabile, convingătoare că trebuie acum ori niciodată? Pentru că ele nu există. O să-mi permit un anume soi de predicție, să vedem dacă asta va ține. Asta este foarte, foarte mult speculativ, dar mă bazez pe ceea ce totuși cred că am învățat în 15 ani. Inclusiv acest război le va servi iranienilor pe termen mediu și lung, atenție. Da. Că nici măcar Iranul în acest moment nu poartă un război religios. Cum adică? Este un război pe care ei îl consideră existențial pentru supraviețuirea statului. Ei spun că se apără de o cruciadă, nu de un inamic. Cum să pierzi Orientul Mijlociu într-un an? Gândiți-vă ce face China acum când noi vorbim. Astăzi avem un IGDLCC așa mai de urgență. Nu ne-am grăbit foarte tare, suntem în a 6 zi de la invazie, dar ne revedem cu principalul nostru specialistă pe Orientul Mijlociu, cu doamna Ioana Constantin Bercean. Să rămână bine, ați revenit! Bună și bine v-am regăsit și mulțumesc pentru invitație din nou. Aveți cafea foarte bună. Mulțumesc foarte mult. Știu că aveți nevoie de ea pentru că aveți o perioadă intensă. Cel puțin. Cel puțin intensă. Noi ne-am mai văzut aici în 2025, de 2 ori, și s-au dat niște discuții foarte importante, foarte interesante acolo. Pentru cei care o vedeți poate pentru prima dată pe doamna profesoară, vă încurajez să vedeți episoadele anterioare. Dați o căutare cu Ioana Constantin Bercean, IGDLCC și le găsiți. Merită să începeți cu primul. Asta e o veste bună. Mie mi-a plăcut. A fost savuros, o experiență de viață absolut genială. Însă, dincolo de experiența de viață, sunteți expertul nostru numărul 1. A recomandat inclusiv de colegi de breaslă, după cum am mai spus, domnul Fota v-a recomandat inițial. Așa că, intru direct în pâine, pentru că nu avem foarte mult timp și am multe întrebări pentru noastră. Îi dăm bătaie? Da. Suntem în ziua 6 a acestui război, pe care mulți îl considerau imposibil acum un an. Și chiar dumneavoastră spuneați că este foarte puțin probabil, dar ați fost acum 2 zile, ați mai dat un interviu la Gându și ați folosit deja cuvântul și război civil în legătură cu Iranul. Când v-ați dat seama că lucrurile scapă de sub control? Pentru că erați mult mai optimistă ultima dată. Ca să punem un disclaimer, atunci când Donald Trump a câștigat, am avut un oare soi de încredere în domnia sa că nu va mai începe războaie fără sfârșit. Și de aceea, în discuția noastră anterioară, am lăsat acea portiță, este puțin probabil. Nu avem globuri de cristal și nu avem de unde să știm, mai ales atunci când deciziile ne duc undeva în spațiul... Am să-l citez pe Daniel Ellsberg, ca să ne înțelegem că nu mi-aparține această sintagmă, nebunie instituțională. Nebunie instituțională. Daniel Ellsberg a folosit această sintagmă în contextul amenințărilor nucleare, a războiului nuclear, a unui posibil război nuclear. Daniel Ellsberg a fost consultant și expert la Rand Corporation. Rand Corporation, care, pentru cei care nu urmăresc îndeaproape, se ocupă cu? Rand Corporation este un think tank american care oferă consultanță inclusiv Pentagonului, Casei Albe, Departamentului de Stat, pentru că în Statele Unite există acest soi de cultură academic-instituțională în care oameni din mediul academic, să spunem experți, scholars, oferă consultanță și uneori sfaturi care, sigur, uneori sunt luate în considerație, alteori nu, membrilor Casei Albe sau instituției Statelor Unite care ia decizii într-un anume moment. Am lăsat acea portiță deschisă pentru că, sincer, dacă ne uităm puțin în trecut, este destul de ușor de înțeles că la un moment dat un război sau o confruntare de un anume fel între Iran și Statele Unite sau între Statele Unite și Iran, depinde de unde ne uităm, ar fi avut loc. Dar cel mai puțin de dorit este ca această confruntare să se fie întâmplat așa cum se întâmplă acum.
Adică, la ce vă Pentru gândiți? că ceea ce vedem noi acum este un război total în Orientul Mijlociu. Este deja total? Este un război total în Pentru că Orientul saudiții Mijlociu. încă n-au intrat. Nu este vorba doar Toată lumea despre se asta. abține. Toată lumea pare că stă cu hățurile strânse și Și- deocamdată tot felul de comandanți ai armatei iraniene lansează de capul lor tot felul de rachete. Sigur, aici sunt mai multe paliere de discuție, pentru că, pe de o parte, trebuie să ne uităm sau să încercăm să înțelegem de ce liderii conducători acestor state arabe sau ale statelor din Asia de Vest au încă un anume soi de reținere și aici aș dori să-l includem inclusiv pe președintele Recep Tayyip Erdogan. Corect. Pentru că, sigur, dacă ne uităm la Orientul Mijlociu extins, să spunem, includem aici Pakistan, Egipt, Maroc, tot ce înseamnă și Nordul Africii, într-o formă din aceasta înțeleasă a lumii pan-musulmane și nu numai. Iar pe de altă parte, ceea ce dumneavoastră ați subliniat foarte corect, faptul că tot felul sau mulți lideri, conducători din aceștia ai gărzilor revoluționare, dar și a armatei regulate, Arteș, lansează rachete în toate părțile, în toată regiunea. Acest fapt este explicat prin faptul că această conducere iraniană, acest regim, și poate facem și o distinție între regim și populație, această conducere este astfel creată încă din 1979 până în prezent să reziste inclusiv unui război de acest fel. Iar această structură se numește, sau această strategie se numește mozaicată, apărare sau strategie mozaic, adică în momentul în care legătura sau relația, comunicarea dintre centru și teritoriu este întreruptă, pentru că se așteptau, sigur, pe măsură ce tehnologia a avansat, se așteptau la atacuri cibernetice. De fapt, Iranul a și cunoscut un moment din acesta în 2008, nu, cu Stuxnet, acel faimos virus. Deci, atunci când aceste comunicații sunt întrerupte, cei din teritoriu să poată lua decizii și sunt astfel instruiți să ia decizii pentru a acționa pe cont propriu, pentru a duce războiul mai departe. Asta se întâmplă acum. Da. Totuși, când v-ați dat seama că lucrurile au scăpat de sub control? Credeți că au scăpat de sub control sau încă mai sunt hățurile strânse? Nu, lucrurile este evident că au scăpat de sub control și sigur, noi suntem acum în desfășurare de evenimente. Informațiile vin foarte repede. Eu am stat până la 4 dimineața și încercam să verific diverse informații pe care le primeam. Pentru că inclusiv zilele trecute în spațiul public, în media obișnuită, s-au vehiculat foarte multe informații. Dezinformarea vine în toate părțile acum. Toată lumea minte. Despre asta este vorba, doar că asta încerc eu să spun, că atunci când ești în segmentul acesta pe care eu îl reprezint, de analist, cercetător, fără partipriuri sau hiperventilații inutile, încerci să filtrezi informațiile cât de mult poți. Deci credeți că suntem într-o fază de lucruri scăpate de sub control? Pentru că asta mă duce la următoarea întrebare pe care nu vrem să o punem. Dacă suntem de facto într-un război mondial? Nu aș merge până într-acolo în a spune că suntem în războiul al treilea mondial. Dar nu ați negat din start. În acest moment nu arată lucrurile în acest sens. Și o să explic și de ce. Pentru că inclusiv părțile implicate nu cred că și-ar dori acest lucru, pentru că evident atunci toată lumea ar pierde și ceea ce cred eu că Donald Trump dorește să facă, și anume să reafirme supremația, hegemonia militară, în primul rând, a Statelor Unite, atunci s-ar pierde, pentru că până și acel minim suport care vine din partea europenilor față de acțiunea decisă la Casa Albă față de Iran, implicit s-ar pierde. De aceea a pornit atât de dur împotriva spaniolilor, pe care până și la nu urmă... numai a spaniolilor. Este foarte important de menționat de aceea spun că acest eveniment, la fel cum a fost și invazia Rusiei în Ucraina, vedem că acum putem să punem lucrurile în perspectivă. Nimeni nu are glob de cristal și nimeni nu este bun sau mai puțin bun din cauza faptului, o luăm ca conotație negativă, spune că începe sau nu începe războiul. Nu știu dacă cineva se bucură că începe un război. Sunt două tabere. Eu mă bucur că a început, alții se bucură că nu a început. Vă bucurați că a început? Venind spre dumneavoastră, domnul care m-a dus cu mașina vine din Pakistan. Și l-am întrebat așa,
din formă de politețe probabil sau și curiozitate și intelectuală și umană și l-am întrebat ce crede despre acest război, știind că Iranul și Pakistanul au relații diplomatice. Și răspunsul a fost foarte simplu. A spus că este decăderea completă a umanității. Sigur, pot să înțeleg din punct de vedere uman. Am avut o discuție Ce interesantă. înțelepciune la un șofer de Bolt. Să știți că mulți dintre șoferii de Bolt care vin în România nu sunt simpli șoferi de Bolt. Am întâlnit și eu de-a lungul anilor oameni care sunt ingineri, oameni de afaceri care au plecat din țările lor din diverse motive. Revenind, ca să folosim la maxim timpul nostru, de ce cred că acest război este scăpat de sub control? Mă uit către declarațiile care vin spre Casa Albă. Am văzut declarații ale președintelui Donald Trump, am văzut declarații ale secretarului de stat Marco Rubio și declarații ale secretarului de război Pete Hegseth. În primele 48 de ore, declarațiile care au venit au fost complet haotice, nu se suprapuneau. Ca o paranteză, este interesant de urmărit inclusiv mediul analitic românesc. Și eu v-am spus că de obicei mă uit de la Budapesta încolo sau de la Varna în jos, fără nicio intenție de ironie, dar este o realitate crudă de care un cercetător are nevoie. Și mă uit înspre spațiul românesc și văd că oameni sau analiști sau presă care până ieri erau foarte anti-americani, foarte anti-Trump, au schimbat macazul și încearcă să se alinieze unui alt soi de retorică. Iar asta pentru mine înseamnă o neasumare intelectuală și profesională. Dar trecând peste asta. Adică? Țineți minte toate discuțiile acelea în care se spunea că Trump este prietenul lui Putin. Pentru că este. Pentru că inclusiv războiul din Iran îl ajută pe Putin, asta e altă discuție. Corect. Puțină lume înțelege că îl ajută. Putin și-a luat mâna instant de pe iranieni. A spus că noi aveam un acord cu Khamenei, nu cu Iranul. Cinic, nu? Da, este cinic, dar cred că în discuțiile noastre anterioare am subliniat acest aspect atunci când toată lumea venea și spunea că Iranul este prietenul Rusiei și ajută Rusia în războiul din Ucraina, ceea ce nu este... De conjunctură. De conjunctură și țineți minte că am folosit chiar acel termen aliați de conveniență, de necesitate. Ne-ați mai spus chestia asta că în discuțiile astea internaționale nu există alianțe sau dușmani. Nu există prietenii, există doar interese. Doar interese. Și acesta este un lucru foarte adevărat. De ce spuneam că războiul este scăpat de sub control? În primul rând pentru că orice analiză serioasă ar trebui să înceapă cu analiza sau cu punerea pe masă a obiectivului, scopului acelui război. Atunci haideți să vă pun eu întrebarea numărul 2. Vă rog. Da? Îl avem pe Khamenei mort, confirmat ucis de pe 28 februarie, din primul val. În prima zi, da. În prima zi, da? Împreună cu soția, ginerele și încă 40 de oficiali. Când ați auzit chestia asta așa, ce v-a trecut prin minte? Un bătrân de 87 cu cancer, noastră ne-a spus că este în stare terminală, în fază terminală. De foarte mulți ani, cel puțin 4 sau 5 ani, se știe că este bolnav. Credeți că Khamenei a vrut să moară in a blaze of glory? Da, și întrebarea, ca să vă răspund direct la întrebare ce mi-a trecut prin minte, eram foarte curioasă câte ore vor trece până vor numi pe cineva interimar. Lucru pe care s-a și întâmplat. CIA-ul și Mossadul așteptau cu brațele deschise. Și paradoxal. Și cu degetele pe buton. Exact. Și paradoxal a fost numit un interimar care nu deținea de iure, să-i spunem așa, decât imagologic acel portofoliu. Acel portofoliu, și cred că noi am mai discutat asta, care contează cam puțin în structura de securitate și de conducere și strategică a Iranului. Puțină lume vrea chiar să accepte această realitate, dar probabil pe măsură ce evenimentele vor evolua, vor înțelege că noi în discuția noastră am evaluat corect atunci când spunem că de fapt IRGC-ul și partea militară conduce Iranul, nu partea religioasă. Tocmai de aceea o să ajungem și la discuția despre Moitaba, nu? Îl lăsăm mai încolo. O spunem doar așa. Am avut un conducător religios intermediar. Iar zilele trecute ieri de fapt, ieri sau la altăieri,
știrea era că acel ansamblu de experți, teologi, persoane foarte în vârstă, care sunt însărcinați sau acel ansamblu este însărcinat cu desemnarea, alegerea următorului lider suprem, a făcut deja această alegere, ceea ce este paradoxal, pentru că în primele 2 zile de război a venit inclusiv această informație, inclusiv în presa românească, că fiul lui Ali Khamenei, Mojtaba Khamenei, ar fi fost ucis în raidurile americano-israeliene. Lucru care nu s-a întâmplat. Lucru care nu este verificat nici că a fost ucis, nici că trăiește. Corect. Pentru că noi nu am văzut încă nicio imagine, niciun mesaj din partea lui Mojtaba Khamenei. În mod normal, dacă el ar fi fost într-adevăr ales și ar fi fost în viață, lucrul cel mai logic pentru un nou lider, pentru a reasigura populația, în special pe cea foarte religioasă, și am vorbit că totuși există un segment demonstrat de 15-20 de milioane de alegători, susținători ai regimului. Nu sunt toți iranienii la fel, nu toată lumea nu se uită la Ayatollah ca fiind Asta e sursa luminii și vieții. Noi am mai vorbit despre asta, inclusiv despre mozaicul diasporei iraniene, inclusiv despre mozaicul intern. Dar asta înseamnă că cel mai probabil fiul lui Khamenei, ori ei știau că există un risc iminent de moarte pentru liderul suprem și atunci au hotărât să-i separe, la fel cum Statele Unite, vicepreședintele și cu președintele nu zboară împreună. Este adevărat, dar noi nu le-am văzut. Pentru că chiar dacă el ar fi fost, să spunem, într-un bunker sau presupunând că ar fi în viață, primul lucru pe care ar fi trebuit să-l facă un lider, ar fi trebuit măcar să înregistreze un mesaj care să fie rulat în buclă pentru populație, ca mesaj intern. Eu cred că Dar noi nu am făcut acest lucru. Eu speculez. Eu cred că iranienii sunt atât de surprinși de cât de dur au intrat israelienii împreună cu americanii și ce instrumente și cât de adânc au penetrat sistemul lor de informații, încât dacă trăiește, fiul lui Khamenei este foarte bine ascuns acum. Nu sunt de acord. Nu? Nu. Chiar vă rog. Eu cred că iranienii, și am mai spus asta și stau în spatele acestei afirmații și probabil la anul vom discuta dacă această discuție sau această am aici. am bătrânit bine sau prost. Pe de o parte, avem o altă informație care de data aceasta vine chiar din Iran, adică nu sunt speculații din presa occidentală sau din presa de limbă persană occidentală. Presa iraniană spune, a fost de fapt un teolog din acel ansamblu de experți care a spus public că în perioada următoare ansamblul de experți se va reuni pentru alegerea următorului lider suprem. Deci iată că avem 2 informații care se contrazic. Și de aceea spun că vin atât de multe informații, inclusiv legate de anumite rachete care au căzut în Cipru sau în Turcia sau în alte părți, de cine au fost trase, cum au fost trase și tot felul de informații de acest fel. Foarte interesant. O să vedem dacă vor reuși să se întâlnească, pentru că am încercat odată și valul 2, Donald Trump a și declarat că s-au întâlnit valul 2, au făcut niște întâlniri acolo, le-au dat rachetele și lor, o să vină valul 3 și după aceea nu o să mai știe pe nimeni. Și o să le dea în continuare, dar v-am rămas datoare cu o justificare sau cu un argument, pentru că așa e o dezbatere, de ce nu sunt de acord sau nu sunt întru totul de acord cu această afirmație că iranienii nu s-au așteptat. Iranienii s-au așteptat. Dar nu la nivelul ăsta, asta e părerea mea. Eu cred că s-au așteptat pentru că, amintiți-vă, să comparăm, ne-am discutat și după războiul de 12 zile sau, mă rog, spre finalul războiului de 12 zile, de anul trecut dintre Israel și Iran. Anul trecut au fost într-adevăr luați prin surprindere. Acolo cred că avem idei sau opinie convergentă. Și dacă ne amintim, în 2025 răspunsul iranian a venit după 24-48 de ore. Instant. Acum a venit aproape instant. Cred că iranienii, sau pentru Iran, în momentul în care Israelul a atacat, a fost considerat de către partea iraniană. Și, repet, fac această mențiune pentru că este genul acela de discuție în care tot timpul în comentarii lumea știe mai multe, lumea are diverse păreri sau pune etichete. Eu sunt ceea ce sunt și apreciez atunci când mi se spune sau sunt întrebată cum reușesc să mă distanțez emoțional față de discuție. Pentru că asta trebuie să fac un analist onest până la capăt, până la urmă.
Anul trecut iranienii cred că aproape s-au bucurat. Foarte cinic. Dar aceasta este realitatea până la urmă clausevițiană sau lui Sun Tzu, dacă doriți. Așa. În momentul în care i-au atacat, israelienii au ripostat târziu, cu latență. Știți că se specula atunci cât va dura în discuțiile care au fost. În momentul în care au ripostat, au început să învețe cum funcționează scutul antiaerian al Israelului, cine se implică, ce capabilități sunt Statele Unite dispuse să trimită în regiune, felul în care răspund israelienii, cât de mult poate să ducă un război israelienii. Țineți minte că am spus și atunci și rămân în spatele afirmației că Israelul nu poate să ducă un război lung, de uzură. Vedem că și în Fâșia Gaza ostilitățile continuă, încă nu s-a încheiat acolo. În momentul acesta, cred că, sigur, noi în timp ce eram în procesul unor negocieri nucleare, iranienii cred că știau că va urma războiul și americanii știau, cred că, mă rog, strategia probabil era de mult pusă la punct, dar cred că de data aceasta, inclusiv regimul de la Teheran, nu s-a ferit sau nu a căutat sub nici o formă să evite confruntarea directă. Pentru că acest regim de la Teheran vine după 47 de ani de nereformă, de neschimbare, de neadaptare la realitatea geopolitică a secolului 21, pe de o parte, și o lipsă completă de reconciliere cu propria populație. Acesta este cel mai grav lucru. Și-au omorât cetățenii pe străzi. Nu că și-au luna omorât, trecută. au comis aproape Atrocități. Cifrele variază între 15 și 30 de mii, sigur, propaganda poate să spună 100 de mii, dar până la urmă și un singur cetățean care a protestat Corect. împotriva propriului guvern nu ar fi trebuit să moară. Deci s-a creat și acest clivaj, la fel cum s-a întâmplat în perioada șahului despre care noi am vorbit. Și de ce spun că acest război a fost aproape îmbrățișat de regimul de la Teheran și de liderii sau elita gărzilor revoluționare? Pentru că un război poate avea și un efect pervers din sociologie sau efectul acela de a reuni populația în jurul steagului. Ori noi acum, dacă ne uităm, în Iran, populația nu protestează. Sigur, este și foarte complicat să protestezi în timp ce cad bombele, dar nici nu vedem, cu foarte multe mici excepții, care sigur sunt propagate, derulate în bulă pentru justificarea războiului de către partea cealaltă, acei oameni care se bucură când cad rachete în Iran. Acesta este un procent foarte mic, aș spune că este sub 5%. Nu am date, repet, nu avem date sociologice din Iran pentru a putea explica metodologic științific corect pentru informarea celor care ne ascultă dacă populația iraniană în acest moment sau înainte de război... Sau care din parte din populație? Este foarte interesant, pentru că avem aici, sigur, și discuția despre curs, despre Azia și așa mai departe. Și spun atunci că Iranul, repet, regimul de la Teheran a îmbrățișat acest război, un război pentru care se pregătește de cel puțin 30 de ani. Are experiența războiului, sigur, a fost un alt fel de război cu Irakul. Sigur că tehnologia și capabilitatea militară americană nu se poate compara cu armata și atacurile lui Saddam Hussein, dar este vorba de uzură, de strategie, de oameni care au această experiență. Și mai mult decât atât, acea retorică, acel discurs care vine de la Teheran împotriva atacatorului dușmanului extern, este cea mai bună sau cel mai bun instrument Corect. de A strânge populația. de raliere a populației în jurul steagului. Așa este. Așa este. Dar au trecut 6 zile, avem deja peste 1000 de morți, pe la vreo 1100. Cel puțin. Cel. Doar în Iran. Avem victime și în Israel și sublinez asta de ce? Corect. Pentru că am refuzat orice tip de dialog cu persoane care se uită doar înspre victimele dintr-o parte. Pentru că primele victime ale unui război sunt civilii și adevărul. Bineînțeles, avem și 6 militari americani morți, avem inclusiv oameni care au murit în Emirate și dacă nu greșesc, și în Arabia Saudită. Strâmtoarea Ormuz este închisă, petrolul... Tehnic. Acum este închisă, ea nu a fost... Acum jumătate de oră, un petrolier american a luat foc după o rachetă lansată de iranieni. Aici doar o mențiune și îmi cer scuze, nu vreau să vă întrerup întrebarea. Haideți să ne uităm spre partea iraniană și poate să ajungem și la felul de victorie pe care ei îl înțeleg. Pentru că noi suntem în fața
unui viitor discurs de genul acesta, superioritatea militară îți asigură victoria, dar este victoria strategică la îndemâna Statelor Unite. Atunci vom vorbi despre populația din regiune. Iranul, unul dintre obiectivele stipulate de Big Hexet, a fost acela că le vom distruge flota, și de Donald Trump. De aceea spun că acolo a fost o întreagă cavalcadă de scopuri, țeluri, care sigur s-au adăugat, s-au mai știți de pe listă. Iranul nu are o capabilitate navală în stare să blocheze strâmtoarea Hormuz. Mai mult decât atât, o mare parte din navele lor au fost deja scufundate de către aviația americană, o să spun în principal, pentru că știu ce vorbesc. Are Israelul rolul său, dar forța de foc este la Statele Unite. Plus scufundarea din lagul Sri Lankai, în apele internaționale. Exact, dar închiderea neoficială, pentru că acolo nu a venit nimeni, nici măcar iranienii n-au spus închidem. Vreau să vă spun cât de mult contează niște drone care sunt suficient să zboare deasupra acelui spațiu foarte îngust, în condițiile în care nici un armator sau nici un proprietar de petroliere nu își va permite o asigurare atât de mare. Asigurările înțeleg că acoperă 80% din costuri, dar 20% rămân. Sunt niște date, sigur, pe care trebuie să le vedem. Au zis americanii că vor asigura și ei, vor trimite, dacă e nevoie, US Navy, mai vedem. Este o întrebare, pentru că sigur că US Navy poate proteja din teritorial naval aceste nave care ar trebui să treacă pe acolo. Dar ce te faci când pică o dronă pe care nu mai poți să o controlezi? Corect. Aceasta este întrebarea, dacă armatorii respectivi își vor asuma aceste riscuri. Pentru că, vedeți, noi suntem în faza în care Iranul știe că nu are cum să câștige acest război. Ar fi, nici nu spun utopie, un altfel de nebunie instituțională să crezi așa ceva. Dar trebuie să piardă glorios. Trebuie să piardă glorios și trebuie să își atragă, ceea ce a și făcut deja, să își atragă de partea sa nu leadership-ul pan-musulman, societatea pan-musulmană. Acest lucru deja s-a întâmplat. De aceea spun că este o diferență între victoria percepută, bun, și tactică, dar ce faci pe termen mediu și lung. Și scriam zilele trecute și, din nou, încerc să rămân în spatele afirmațiilor făcute, pentru că altfel nu m-aș fi credibilă. Statele Unite vor câștiga acest război, cum l-au câștigat militar și în Irak și în Afganistan, dar pe termen mediu și lung putem să ajungem de la întrebarea aceea pusă în anii 79, 70, 80, cine a pierdut Iranul, la întrebarea cum să pierzi Orientul Mijlociu într-un an. Și mai este un element foarte important pe care iarăși puțină lume le ia în considerație. În ce postură, în ce situație va rămâne Israelul după acest război? Pentru că odată ce războiul se va încheia, sigur, Iranul va fi nivelat, posibil după model Gaza. Probabil acesta este scopul. Mai greu. Este foarte... Ne-am mai avut discuția asta aici. Americanii recunosc. Nu poți să te lupți în munți la nesfârșit cu iranienii. S-a luat în considerare inclusiv trimiterea de trupe la sol, dar vom discuta probabil și despre asta. Dar eu ce vreau să spun, noi avem deja, în timp ce acest război s-a desfășurat, avem următoarea situație. Din Emiratele Arabe Unite, Statele Unite și-au retras personalul și echipamentele militare, pentru că, sigur, e o discuție întreagă ce e adevărat și ce nu, supra-solicitarea apărării antiaeriene americane și israeliene cu aceste drone foarte ieftine, 15, 20, 30, 50 de mii de dolari, a ajuns la nivelul acela în care, sigur, Donald Trump ne spune altceva, vom vedea dacă domnia sa are dreptate, astfel încât americanii au fost nevoiți să retragă o parte sau complet, încă nu știm, să se retragă din Emiratele Arabe Unite, lăsând Emiratele Arabe Unite în calea valului de rachete și drone iraniene. De aceea președintele Macron a făcut acest pas înainte și a spus că va asigura apărarea antiaeriană a Emiratelor Arabe Unite, sigur, Emirate cu care Franța are și un acord energetic. Mai ajungem la Dubai cât de curând, pentru că... Spun doar, Israelul rămâne într-o postură vulnerabilă, într-o zonă deja foarte ostilă. Nu mă refer doar la leadership. Complicat, pentru că, din câte aud, saudiții ar fi deja la Washington pentru a semna acordurile avramice, dar o să vorbim despre asta un pic mai încolo. Haideți să mergem un pic în spate, la ce ați mai zis.
Dacă tot stați în spatele afirmațiilor noastre, am scos de aici, în episodul 293 și în 305, cele mai multe predicții vi s-au confirmat. Trebuie să spun chestia asta în fața celor care ne ascultă sau ne urmăresc, dar două nu au ținut. În august ați spus că acest conflict Iran-Israel e aproape stins. Iată că s-a întâmplat. Atunci s-a stins. Atunci era stins. Da. Dar acum avem peste 1000 de morți. Iar a doua predicție, care nu a ținut, one shot only. A spus că Israelul a acceptat să facă un singur atac cu Big Beautiful Planes and Bombs. Nu Israelul, Donald Trump. Împreună cu Donald Trump, cu susținerea lor. Acum suntem la al doilea val, mult mai devastator. În timp ce noi stăm de vorbă, este încă un val, suntem ziua 6. Da. De data asta și israelienii și americanii sunt mult mai premeditați în ceea ce fac acolo. Toată ofensiva asta americană a reușit să convingă inclusiv Congresul și Senatul în Statele Unite, la limită. 47 la 53. Corect. Inclusiv cu un democrat care a trecut și un republican. Ron Paul și un domn al cărui nume scapă de la Fetterman. democrație. Așa, Fetterman, da. Deci, este clar că Statele Unite și-au dat seama că vor merge la război. Europenii s-au raliat, că n-au avut de ales în situația asta, într-un fel sau altul. Discursiv, da, exact. O scaldă și ei cum o facem noi pe aici. Au învățat, cred că, ceva de la noi de când am intrat noi acolo în Europeană. Noi de la ei. Probabil. Cu toate astea, credeți că americanii au prezentat Senatului și europenilor dovezi concludente, palpabile, convingătoare că trebuie acum ori niciodată? Nu, pentru că ele nu există. Acesta a fost o oportunitate politică și o oportunitate strategică. Explicați-mi care este diferența dintre un war of choice și orice altceva. War of choice, am să-l citesc pe domnul Obama, pentru că tot a fost cel care a avut un acord nuclear cu Iranul, sigur împreună cu celelalte mari puteri. Sigur un acord, în paranteză fie spus, pentru că, din nou, oamenii vor veni și vor face diverse supoziții și comentarii. Să ne înțelegem de care nu fug. Eu am o vorbă, let them come. Let them come. Acel acord nu l-a citit nimeni, dar toată lumea comentează. Eu vă garantez că nici Donald Trump nu l-a citit. Dar, asta este altă discuție. War of choice, Irak, war of necessity, Afganistan. Okay. În cuvintele domnului Obama, care și dânsul a avut un război în Libia, de altfel. Fiecare președinte american, iată că Donald Trump nu se dezice, a avut războiul său. Diferența între el și ceilalți este că el a promis că nu face niciunul. Aceasta este marea diferență, într-adevăr, și își dorea premiul Nobel pentru pace. Probabil va primi premiul Nobel pentru război. Asta e încă una din predicțiile noastre, a spus că credeți că o să-l primească în cele minunate. Asta, măcar să fi fost asta cea mai gravă, să-i spunem așa. Dacă ar fi fost asta cea mai gravă, cred că nu ar fi fost absolut nicio problemă pentru nimeni. Dar de ce este o oportunitate politică? Oportunitatea politică este pentru premierul Benjamin Netanyahu și este de remarcat, am observat, de ce am folosit, poate pe unii va deranja această sintagmă nebunie instituțională, dar suntem în acea paradigmă. Dacă de la premierul Benjamin Netanyahu mă aștept și până la urmă inclusiv statul Israel este creat pe un fundament religios, oricând încercăm noi să o îmbrăcăm sub alte forme, ceea ce e absolut legitim, nu asta e discuția în sine, dar spun, dacă pentru premierul Benjamin Netanyahu este o obișnuință să facă referințe religioase, operațiunile împotriva Iranului, operațiunile din regiune împotriva teroriștilor Hamas, Hezbollah, Houthi, au avut denumiri din acestea epice, aproape escatologice, dacă. Acum, recent, a făcut o afirmație, după ce a început războiul, a făcut câteva conferințe de presă, sau, mă rog, declarații din diverse, sigur, locuri foarte bine securizate, și a spus așa, de 40 de ani vă promit că regimul de la Teheran va fi șters de pe fața pământului sau va fi anihilat. Am ascult cu foarte mare interes pentru că premierul Netanyahu este un personaj despre care se va scrie foarte mult. Este un personaj care merită studiat. Este un om de stat, întotdeauna și-a menținut linia, dar în momentul în care am auzit acea frază, gândul meu s-a dus spre Moise și la rătăcirea prin deșert a lui Moise timp de 40 de ani. Acum, sigur, Moise nu a reușit să ajungă în țara făgăduinței, dar iată că premierul Netanyahu a făcut acea promisiune și iată că s-a ținut de cuvânt sau i-a ieșit.
cum ar spune unii. Dar această referință religioasă nu mă așteptam să vină dinspre America pentru a justifica acest război. Pentru că dacă noi am scoate declarațiile recente, fără să punem numele persoanei care a făcut acea declarație, și am întrebat cine a spus acest lucru, ne-am putea gândi că vine de undeva din Orientul Mijlociu. Noi așa am fost obișnuiți. Războiul religios și teroarea religioasă vine din Orientul Mijlociu. Lindsey Graham tocmai a făcut o declarație, cred că ieri, în care spunea că acesta este un război religios și Orientul Mijlociu va avea o nouă față după acest război. Trebuie să recunoaștem că este unul dintre republicanii care vine din zona... Dick Cheney, Donald Rumsfeld, republicanii hardcore, Iran Hawks, războinici, să-i spunem așa. Războinici. În cazul lui Pete Hegseth, pare așa o variantă, să zicem, popcorn a acestei generații. Toate textele lui par scrise de ChatGPT, apropo. Ați observat? Nu am avut timp să verific. Dacă îi băgăm discursurile într-un SOP din ăsta, o să descoperim că sunt scrise efectiv. La varianta asta nu m-am gândit, dar știți ce m-am gândit? Că i-am ascultat ieri sau alaltăieri, a avut discursul acela fenomenal, când se vor uita pe cer, vor venea doar avioane americane, ceea ce sigur că asta se va întâmpla. Mă uitam să văd câte dintre obiectivele pe care domnia sa le va enumera vor coincide cu cele enumerate de Donald Trump și domnul Marco Rubio. Și apoi patosul acelui discurs al unui războinic. Știți că foarte mulți militari... Cabine de machiaj, haideți să zicem pe șleau, pentru că Pete Hegseth este un pandit, este un tip care apărea pe la televizor, la Fox News. A și lucrat, a avut un soi de colaborare, dar ce doresc eu să spun este că foarte mulți soldați americani care au fost trimiși, staționați în zona Orientului Mijlociu, inclusiv în timpul primului război din Golf, 1990-91, apoi 2001-2003, cei mai mulți dintre acești soldați nu au apucat niciodată să tragă cu arma, să consume un cartuș într-o situație reală. Și foarte mulți dintre acești foarte tineri militari americani, antrenați zi de zi să facă asta, se antrenau inclusiv în deșert în timp ce erau detașați acolo, se pregăteau în fiecare zi pentru război, au fost sigur și unele situații care ulterior au fost, dezbătute și discutate și chiar trimise la tribunalele militare americane. Foarte mulți dintre ei se întorc acasă cu acea frustrare maximă că nu au reușit să își folosească vreodată arma împotriva inamicului împotriva căruia trebuia să lupte. Și a apărut inclusiv un fel de stres post-traumatic, faimosul PTSD, pe fondul acestor tip de frustrări. Cam în zona aceea m-am dus eu ascultându-l pe... Frustrare care acum poate să ne înțelegem. Sigur că regimul de la... Spun chestia asta pentru să nu avem... să spunem vorbe la proces. Sigur că regimul de la Teheran trebuia înlocuit. Sigur că programul nuclear al Iranului trebuia contained, îngrădit, limitat, anihilat. Dar nu știu în acest moment, nu am date suficiente și cred că nimeni nu poate să spună treaba asta. Și o să fac mereu trimitere la Huntington, pentru că este un model de analist, cum poate mai multă lume ar trebui să-l aibă. Huntington era în regiunea Orientului Mijlociu când a început războiul din Irak 2003, putem să-i spunem invazia din Irak, War of Choice. Eu eram în Miami când a început acel război. Și domnul Huntington spunea la un moment dat, sigur, anii trecuți, că dacă cineva se apuca atunci să facă predicții despre cum va continua acel război și care va fi outcome-ul, rezultatul, consecințele acelui război, înseamnă că fie nu a înțeles nimic, fie este propagandist, fie este ipocrit. Pentru că nu ai cum să înțelegi dintr-un fotoliu din Seattle, din București sau din Cluj sau de unde vreți dumneavoastră ce se întâmplă acolo, atâta vreme când nu cunoști specificul regiunii, atâta vreme când nu cunoști obiectivul misiunii și atâta vreme cât evenimentele sunt în desfășurare. Cu toate astea, aș adăuga totuși niște informații mai nouă. Cred că izraelienii nu au stat degeaba în ultimii 30 de ani. Siguranță. Au acumulat informații și au infiltrat oameni la toate nivelurile. Am avut discuția despre șeful de la contraspionajul iranian, care s-a dovedit a fi în cele din urmă tot Mossad. Deci e clar că au penetrat
toate instituțiile și toate instituțiile de forță iraniene sunt pregătiți să speculez din nou, că nu putem ști sigur, că americanii au aflat despre tentativa de asasinat asupra lui Donald Trump dinspre iranieni, tot cu ajutorul Mossadului. În momentul acesta, pentru cei care nu știu, este un proces pe rol în Statele Unite al unui presupus om de afaceri iranian care încerca să racoleze, să angajeze asasini plătiți să se ocupe să îl omoare pe Donald Trump și a dat peste niște agenți federali. Nu era cel mai strălucit finanțator de așa ceva, dar a fost antrenat, pregătit de Garda Republicană Iraniană, de IRGC, iar Pete Hegseth a declarat, cred că acum 2 zile, că tipul care l-a coordonat pe acest, finanțator de asasinat a fost ucis în Iran. Au fost mai mulți uciși, dar referitor la această discuție, de ce avem noi acum discuția aceasta? Nu noi doi. De ce acest subiect este acum pus pe tapet? De ce nu s-a discutat în ultimii 2 ani de zile? Eu vă reamintesc. Pentru că nu au reușit să-l zgândere destul pe Donald Trump. Eu cred că Netanyahu a încercat să-l atragă. Discuția din jurul războiului din Irak? Așa. Nu vi se pare că suntem în același scenariu? Foarte multe informații pe care nu le putem verifica. Corect. Și fiecare parte trebuie să justifice, să își legitimeze. Americanii au prezentat filmări cu camera ascunsă în care agenții federali erau racolați de acest iranian. Atunci vom vedea cu siguranță. Eu cred că cu asta a fost cireașa, să zicem așa, a fost, ultima picătură care l-ar fi provocat pe Donald Trump. Și cred că mai este ceva. Toată retorica asta bombastică, belicoasă, non-stop cu noi luptăm, că toată lumea luptă mai nou, că nimeni nu mai are un dialog sau o negociere. Art of the deal nu mai e art of orice altceva decât art of the deal. La un moment dat trebuie să-ți pui banii unde ți-e gura, pentru că sunt atât de belicoși deja de când au preluat mandatul, încât ceva trebuia să pocnească undeva. Vorbiți despre administrația americană? Da. Și a fost atrași. Netanyahu le-a simțit slăbiciunea, este extrem de abil. A fost o oportunitate politică. Spuneam că este oportunitatea politică a domniei sale. Cel târziu, în octombrie anul acesta, ar trebui să fie alegeri pentru Knesset, pentru Parlamentul israelian. Domnia sa, sigur, a dus, a traversat Israelul printr-o perioadă foarte complicată după atacurile teroriste din 7 octombrie 2023. A reușit totuși să mențină populația în jurul steagului, dar în același timp... Și lui a servit acel atac, așa cum le-a servit iranienilor cel de anul trecut. Da, și acum... Politic și o să-mi permit un anume soi de predicție să vedem dacă asta va ține. Asta este foarte, foarte mult speculativ, dar mă bazez pe ceea ce totuși cred că am învățat în 15 ani. Inclusiv acest război le va servi iranienilor pe termen mediu și lung, atenție. Da. Pe termen scurt, și pe termen scurt înseamnă cam 1 an de zile, sigur Iranul va fi distrus. Da. Și singura părere de rău este pentru civili și pentru acele frumoase obiective protejate de UNESCO. Despre ceapa iraniană mai vorbim. Eu nu cred că o să o smulgă toată. Dar vorbim și ajungem și la asta. Destul de complicat. Până la urmă, avem inclusiv clădirea Parlamentului distrusă la Teheran. Credeți că mai este loc de o tranziție în termenii regimului sau e o decapitare? Noastră ați spus chestia asta, că tranziția în Iran se va întâmpla doar în termenii regimului, nu din exterior. Noastră ați zis. Nu, am spus, da, am spus că dacă se dorește o tranziție sustenabilă fără aruncarea pe termen lung a regiunii în haos, pentru că regiunea este în haos acum când noi vorbim, dar acest haos poate fi controlat, gestionat. Există o școală de gândire, inclusiv în România, în care se spune că este deja un plan stabilit și va fi un contingency plan de convingere a populației că acesta a fost lucrul cel mai bun, chiar dacă, sigur, momentan lucrurile nu arată bine deloc. Am urmărit foarte puțin aseară și câteva intervenții. Una mi s-a părut foarte interesantă, în mod special, a unei doamne politolog, care a admis foarte onest, și am apreciat acest lucru, că nu este o cunoscătoare a regiunii, dar a spus că, bun, noi suntem occidentali, trebuie să fim de partea bună, fără a defini exact, și dânsa a fost... Mi-a plăcut și îmi place să aud și români care totuși își asumă o poziție, să spunem, de analist în adevăratul sens al cuvântului. Și a spus și dânsa că dacă la capătul acestui război lumea va fi un loc mai bun, fără amenințări nucleare, fără atacuri teroriste,
fără finanțări de grupări teroriste și așa mai departe, atunci sigur nu vom putea decât să ne bucurăm, chiar dacă acum sigur șocul este foarte mare, cel energetic în primul rând, piața energetică. Dar tot însă a spus, nu avem de unde să știm cum se va termina și acolo s-a oprit pentru că a spus că nu are înțelegerea suficientă a regiunii. De ce vă întreb de tranziția și de ce... Tranziția, dacă vine din interior, Așa. va fi tot din interiorul actualului regim. Păi dacă americanii și cu izraelienii spun clar că nu o să-i lase, pentru că în clădirea Parlamentului nivelat acum se striga foarte des moartea Israelului, moartea Americii. Așa este. Iar ieri un ayatollah a spus că trebuie vărsat sângele lui Donald Trump. Asta este paradoxal, pentru că în timp ce parlamentarii iranieni și o parte a populației iraniene ardea steaguri americane și izraeliene, bun, sigur, în ultimii 2 ani mai mult decât s-a întâmplat, a fost o perioadă, să spunem, mai de acalmie. Este prima fatua, dacă vreți, dată împotriva Israelului și Americii. Exact. Este prima. Deci noi este o fatua pentru cei care... Este o formulare aproape cu sens sau cu înțelegere de lege. Nu este o lege, este un îndemn teologic, nu, care trebuie luat în considerare. Știți, se dădea o fatua împotriva lui Salman Rushdie. Deci ceva de genul acela. Vine o figură religioasă proeminentă care spune persoana respectivă trebuie ucisă în numele Domnului. În numele Domnului. Războiul. Iată că noi suntem, toată lumea pare implicată într-un război religios. Pentru că este? Nu. Sigur nu este? Nu. Ce vedem acum nu este un război religios. Ce vedem acum este un război cinic, pragmatic, de anihilare a unui inamic sau singurului stat din Orientul Mijlociu, care în ultimii 47 de ani este singurul stat care s-a opus Statelor Unite și care a reprezentat o adevărată amenințare pentru Israel, nu doar una percepută, una reală. Trebuie să punem lucrurile pe masă. Este singurul stat care nu a acceptat sub nicio formă o cooperare sau, bun, această cooperare putem să o traducem și în supunere sau o înțelegere a termenilor americani. Deci nu este un război religios în acest moment. Dar de ce spuneam că putem avea o victorie tactică pe termen scurt și mediu a Statelor Unite, sau pe termen scurt însemnând 1 an sau 2 ani, dar peste 5 ani când noi vom discuta, va trebui să ne uităm dacă este și o victorie strategică, dacă nu cumva acest război, în momentul de față catalogat de analiști, comentatori, politicieni în diverse forme, depinde de ce parte aspectului politic. Că este un război ilegal. Unii spun că este legal, alții spun că este ilegal, alții spun că este war of choice, alții spun că este un război de necesitate existențial. Noi suntem prea implicați în acest fenomen ca să-l înțelegem. Dar am un anume soi de convingere și dacă vom mai fi prin jur este vreo 3-4 ani, că un consens general va fi că a fost un war of choice. Pentru că lucrurile puteau fi făcute și altfel, chirurgical, fără să omori acea populație civilă de mila căreia acum 7 zile plângeai și acum o bombardezi aproape nediscriminatoriu. Pentru că le-au cerut iranienilor să iasă în stradă și au ieșit puțini. Păi și nu este puțin cinic să vii să le ceri în timp ce bombardezi? Eu cred că e întrebarea legitimă. Pe de altă parte, trebuie să spunem lucrul ăsta, pentru cei care urmărim mai îndeaproape toată dinamica asta, iranienii negociau cu Occidentul prin Qatar, i-au atacat inclusiv pe qatarezi. Au atacat pe toată lumea. De ce nu este război religios? Pentru că nici măcar Iranul în acest moment nu poartă un război religios. Cum adică? Este un război pe care ei îl consideră existențial pentru supraviețuirea statului. Ei spun că se apără de o cruciadă, nu de un inamic. Nu lăsați de retorica discursivă, că atunci putem discursul puțin pleonaz. Atunci ce să înțeleg că dacă Lindsey Graham spune că e un război religios, chiar este un război Pentru că asta spune Ayatollahul. Liderul suprem al Iranului este de peste 40 de ani și de mai mult de 40 de ani, nu, am avut un lider religios. Totdeauna, din 1979 până inclusiv în prezent, aceasta este imaginea Iranului, a unui stat teocrat format pe percepte fundamente religioase. Este unul dintre
pilonii Republicii Islamice, dar acțiunile iraniene, oricum le justificăm noi. Dumneavoastră chiar credeți că ISIS omora în numele Domnului sau lui Isus, lui Allah? Spun. Asta încerc să spun. Haideți să citim Coranul înainte să ne aruncăm în comentarii că doamna spune prostii. Doamna nu spune prostii. Luați și citiți Coranul. Nu scrie acolo să omor pe toată lumea. Sigur că poți. Și în Biblie până la urmă, noi cred că am mai vorbit, nu? Până și în Biblie nu spune ochi pentru ochi, așa mai departe. Da, adevărul este că e foarte ușor atunci când vrei să conduci inclusiv președintele unei țări să pui deasupra un lider religios care atunci când vorbește face gestul ăsta. Când văd gestul ăsta e ca și cum spune, nu te lua de mine, că te iei de șeful de sus. Și la fel au făcut inclusiv rușii care au luat binecuvântarea să se ducă în luptă să omoare ucraineni. De la cine? De la un patriarh ortodox. Un patriarh care le binecuvânta bombele nucleare. Iată. Bun. Hai să vorbim de ceapa aia. De ceapă. În episodul 293, pentru cei care vor să mai afle câte ceva, l-ați exclus pe Mojtaba de la succesiune fiului Hamenei. Da, pentru că nici așa, o să vă explic de ce. Acum, totuși, avem informații din Iran cum că la presiunile gărzii republicane IRGC, tocmai Mojtaba este împins la conducere. Asta am scris eu pe Facebook. Știți că multă lume citește ce scriu pe Facebook și apoi merge la televizor fără niciun soi de aroganță, dar... Eu mă bucur că luăm informația de la sursă. Totuși, l-am mai auzit pe Donald Trump și pe Pete Hegseth spunând că o să radă. Da. Câte zile mai dați lui Mojtaba? Nu știu dacă este în viață, în primul rând. Dar dacă eu am văzut un semn de întrebare, dacă el chiar este în viață. Dacă este în viață și a fost numit, și cum spuneam și scriam, a fost numit la presiunea cele mai dure facțiuni din IRGC. Pentru că Mojtaba este foarte șantajabil, foarte vulnerabil, la fel cum de fapt a fost și Ali Khamenei. Ali Khamenei... De ce este șantajabil? Fazele alea cu clinica din Londra? Toate faze, tot aspectul acesta financiar. Bun, acum să ne înțelegem că toată această conducere iraniană, regimul iranian, era profund corupt, implicat în tot felul de afaceri prin draga noastră Europa. Deci cu mare atenție, da, cu degețelul sus și cu mâna cealaltă la teșcherea și cu mâna pe bani parcați sute de milioane de lire în Londra, în proprietăți și în conturi. Și când aveau o problemă medicală, de disfuncție, așa, se duceau la o clinică în Londra. Da, bun, aici să știți că aș vrea să vă spun un lucru. În Iran își produceau 90% din medicamentele necesare pentru tratamentul sau ameliorarea cancerului. Ok. Adică se oferea și pe plan intern, să spunem așa, da. E sigur că cei cu bani mergeau la Londra. De ce este, dacă este Mojtaba vulnerabil? Corupție. Și atunci toți cei din jurul său tot timpul vor manipula, manevra și el va spune ceea ce comandanții, cei mai duri IRGC vor dori să fie spus. Dar ea ce vor de fapt? Să-și păstreze? Război total. De ce vor? Iranul este în faza în care absorbe tot ce primește dinspre Israel și Statele Unite. Aceasta este înțelegerea mea, nu sunt strateg militar. A ripostat imediat după atac pentru a demonstra că poate. S-au pregătit, aveți dreptate și am vrut să aduc mai multe cărți acum ca să ne susținem fiecare afirmație cu scrierile unor oameni care cunosc foarte bine regiunea. Poate e bine lumea să mai și citească un pic, cum spune dincolo de scânteia Politico. Iranul a început să absorbă toate acele lovituri, rachete, atacuri aeriene, infiltrări la sol. Vedeți că noi tot vedem, au fost uciși sau au fost condamnați la moarte diversi oameni. Se spunea, critica Donald Trump pe Obama că a trimis un avion de bani. Sigur, eu am reținele mele, dar a făcut niște transferuri spre Iran, tocmai pentru eliberarea unor prizonieri cetățeni americani reținuți în Iran. Și Biden le-a dat drumul la vreo 2 miliarde, cel puțin? 400 de milioane, tot în același scop, eliberarea unor cetățeni americani. Exact. Deci trebuie să fim foarte atenți la nuanțe. Pentru că noi am trecut toate liniile roșii care, după încheierea războiului rece, au fost desenate. Așa. Toate liniile roșii. Deci ce vor? Nu negociem cu teroriștii, nu începe războaie, nu. Totuși, ce vor liderii din IRGC? Liderii din IRGC, o parte din ei sunt conștienți că vor fi eliminați. O parte probabil știu că nu vor fi eliminați și îmi asum ceea ce spun. Pentru că la un moment dat, administrația americană va trebui să negocieze cu cineva.
Ați văzut că Donald Trump a spus, zice, pe toți cu care doream să vorbim i-am eliminat. Până și ea cu care ar fi vrut să Să vorbească. vorbească. Și aici vreau să fac o paranteză. Imaginați-vă că sunteți în zona Orientului Mijlociu, nu musai în Iran, că nu prea este sănătos zilele astea. Mă rog, nu prea e sănătos nicăieri să fie regiune în zilele acestea. Dar imaginați-vă că sunteți acolo, că aveți acea istorie cu Lozan, cu Sykes-Picot, cu domnul Lordul Balfour, cu tot ce a însemnat anii 1918-20 și inclusiv până în al doilea război mondial. Și vă uitați la televiziuni și vedeți pe președintele Trump și pe cancelarul Merz. Foarte relaxat, sigur. Merz nu era relaxat. Părea relaxat. Când s-a întors în Europa, a dat un interviu pentru ITV, cred, și a spus niște lucruri care a spus, printre altele, că este convins că Statele Unite nu au o strategie pentru Iran. Lucru pe care l-au confirmat inclusiv liderul democrat. A spus că nu există nicio strategie. Bun, noi trebuie să punem ce spun democrații din America și în context politic, pentru că în noiembrie sunt alegeri pentru midterms. Dar dacă te duci la război, ai nevoie de o minimă, ar trebui, într-o variantă ideală, nu, să ai o largă majoritate. nu există o largă majoritate. Nu mai există. Nu mai există. Să-mi termin ideea. În al doilea război mondial a fost nevoie de așa ceva? Al doilea război mondial a fost altceva. Era clar cine e inamicul. Acesta este, cred că, cea mai importantă observație. Inamicul nostru este regimul de la Teheran, dar noi am extins războiul, nu noi, toată lumea implicată a extins războiul în tot Orientul Mijlociu. Cum să pierzi Orientul Mijlociu într-un an? Gândiți-vă ce face China acum când noi vorbim. Dar ajungem la chinezi, că e foarte interesant ce fac ei. Încercusem să vă spun că dacă ați fi un locuitor cetățean într-o regiune din Orientul Mijlociu, să ne înțelegem, care de la începutul formării sale, așa cum îl cunoaștem noi, la începutul secolului 20, a fost parcă astfel creat și conceput, designed, ca la un moment dat să facă implozie. Noi am discutat despre acele granițe trasate. Să ne gândim la Irak. Irakul este format din 3 foste provincii otomane care nu au efectiv nicio legătură culturală, civilizațională unii cu alții. Facem o paranteză. Recomandăm oamenilor care vor să înțeleagă mai bine zona varianta cea mai simplă, Tim Marshall, Prizonierii Geografiei, ediție nouă, apropo, în 2025. Da, mi-a spus, am găsit. Și aș mai recomanda 2 cărți. Geopolitica emoției revizuită a lui Dominic Moisi. Nu este tradusă în limba română, dar se găsește varianta franceză sau engleză. Și este o ediție revizuită, apropo, tot în 2025 și, bun, am tradus eu cartea, dar nu de asta, că nu am niciun fel de incentiv aici, cartea lui Tim McIntosh, Arabi. Este o istorie de 3000 de ani a arabilor. Și avem și factorul persan, un capitol acolo. Pentru înțelegerea a ceea ce înseamnă Orientul Mijlociu și pentru înțelegerea inclusiv a ceea ce spun eu. Anume? Când ești un locuitor din regiunea respectivă și te uiți la imaginea celor 2 lideri pe care eu o menționam și l-auzi pe cancelarul Merz, care a mai făcut niște declarații nefericite și anul trecut și cred că noi am discutat-o, și spune, trebuie să găsim un plan pentru Iran. Și tu ești un cetățean musulman și te uiți la cei 2 lideri ai lumii care gândesc un plan pentru tine. Știți cum era Lordul Balfour și spunea, știm noi ce este mai bine pentru egipteni, și egiptenii se uitau la el și se întrebau cum poate cineva să ne înțeleagă pe noi mai bine decât ne înțelegem noi. Nici Alexandru Macedon n-a avut-o pe ăsta. Alexandru Macedon cred că acum s-ar uita spre ce se întâmplă și ar spune, cred că strategia lui a fost mai bună. Exact. Ok, hai să vorbim atunci de ceapă. Cultura persană ca miez, straturi identitare de protecție, toată societatea asta foarte mozaicată, cum a zis și noastră, după atâtea atacuri masive, lideri uciși unul după altul, infrastructura nucleară distrusă din nou, obliterated again, să vedem. A fost ceapa scoasă de acum. Război. Păi a fost sau nu scoasă ceapa din pământ sau straturile se întăresc acum? Eu cred că straturile se întăresc. Poate părea paradoxal ce spun eu, dar inclusiv acest mozaic societal despre care se tot vorbește și scriam acum 2 sau 3 săptămâni, am citit într-un articol, cred că în Wall Street Journal, nu știu dacă n-a fost preluat din altă parte, eu acolo l-am citit, se vorbea despre secesiunea Iranului și spuneam atunci că pare un plan.
care se dorește sau o idee care se dorește a fi, dacă vreți, transmisă populației sau știți cum e, ți se spune ceva ce urmează să se întâmple sau ce am dorit noi să se întâmple și prelegitimăm acel moment. Se spune acum inclusiv despre straturi. Se vorbește sau se vorbea azi dimineață, cel puțin când eu m-am trezit, era deja știrea rostogolită că comunitatea sau segmentul identitar kurd a pornit la o ofensivă împotriva regimului din Teheran. Aceasta este o informație falsă. Și vă gândiți ce ar însemna o comunitate kurdă să înceapă un război împotriva regimului de la Teheran? Înseamnă aproximativ 5 sau 10 milioane de oameni, sau mai puțin, care ar fi absorbiți de restul celorlalți 90 de milioane sau 80 de milioane. Ar mai însemna ceva foarte important, că președintele Recep Tayyip Erdogan nu mai poate să joace așa cum o face în acest moment la ambele capete. La toate capetele. Ambele momentan, cu America și cu Iranul. A avut o discuție în această dimineață sau aseară foarte târziu, azi dimineață foarte devreme, cu ministrul de externe al Iranului pe tema rachetei presupus care se îndrepta spre Incirlic. Iar președintele Erdogan nu va mai putea sta în această stare de ambiguitate, pentru că știm cu toții că problema kurdă este o problemă care va afecta inclusiv Turcia. Domnia sa ce poate să facă? Domnia sa în acest moment controlează Diyarbakır și zona aceasta, regiunea kurdă. Și trebuie să spunem că Statele Unite au închis ochii în fața acțiunilor președintelui Erdogan în sudul Turciei, de aceea președintele Erdogan este dator lui Donald Trump, dar în momentul în care se vor ridica voci care vor dori o secesiune pe criterii identitare etnice în Iran, în nordul Irakului, Siria și Turcia, președintele Erdogan va fi pus într-o situație foarte complicată. Pentru că în Turcia toți președinții au câștigat sau și-au construit platforma electorală pe un slogan pe care cred că noi l-am mai amintit, să mor pentru să mori, apărându-ți granițele sfinte ale patriei, și va mai fi o problemă care are potențialul de a surescita strada arabă. Dacă într-adevăr există un plan prestabilit de formarea unui stat kurd și dacă nu cumva curzii vor fi din nou pierzători și vor fi abandonați. Erdogan are un deal cu liderul curzilor. Are mai multe dealuri Erdogan, dar dacă nu cumva curzii vor fi abandonați, cum au fost abandonați efectiv Curzii de care sunt încurajați să intre în Iran fix acum. Tocmai asta spuneam, că dimineața se răstogolea știrea că ei fac deja lucrul acesta, dar nu este o știre. Nu e confirmată. Nu este o știre care s-a dovedit că nu este reală. Chiar și CNN și Fox o circulă bine de tot. Toată lumea circulă, pentru că, repet, în 2003 noi nu aveam Facebook, Instagram și alte rețele din acestea sociale. Eu nici nu știu dacă exista atunci, eu aveam doar Yahoo. Da. Eram acolo și nu aveam, cred că Skype era, nu mai știu. Dar nu aveam toate aceste rețele sociale, TikTok, în care să afli informații, în care să propagi informații. Dar dacă această idee de stat kurd se va încerca materializarea ei, Erdogan va trebui să ia o poziție sau alta, dar întrebarea mea este, și cred că este una foarte legitimă, ce va simți întreaga lume arabă când se va uita spre noul format, potențial este un scenariu, noul stat kurd și problema palestiniană este complet abandonată. Eu de aceea spuneam la începutul discuției noastre, victoria aceasta de moment va fi câștigată aici. Sigur că numerele sunt în afara Statelor Unite. Dar strategic, unde vom fi? Pentru că noi, după Irak și Afganistan, am avut un Orient Mijlociu absolut degringoladă. Eu am prins în regiune ambele războaie și începutul primăverii arabe și nu arătau bine deloc. După un anume moment, lucrurile s-au mai stabilizat, dar acest nou război a aruncat din nou întreaga regiune în aer. Deci aceasta este întrebarea mea. Facem stat kurd și atunci arabii ce vor spune? Păi stat palestinian, de ce n-ați făcut? Poate că ăsta e scopul. Că vă ascult și mă gândesc la chestia asta. Vorbim despre Iran, vorbim despre curzii în Iran, ca să nu vorbim de americani acolo, pentru că am găsit citatul, 30 septembrie 2001, după 9/11,
Colin Powell, pe atunci secretar de stat, a spus așa: de îndată ce mi se spune că o intervenție militară este limitată, înseamnă că nimănui nu-i pasă de rezultate. De îndată ce mi se spune că se dorește o intervenție chirurgicală, mă duc în bunker. We do deserts, we don't do mountains. Am spus chestia asta, nu? Da, adică noi ne pricep, americanii sunt antrenați pentru deșert, General, nu pentru munți, iar Iranul este jumătate munți. Pe masa Pentagonului au existat în permanență în ultimii 30 de ani cel puțin o duzină de planuri, strategii de război cu Iranul. Pentru că, repet, ideea unui război cu Iranul era o chestie de când, nu dacă. Ideea era să se amâne cât mai mult și să fie ceva foarte limitat, poate de genul cum a fost anul trecut. Yeah. Dar în momentul în care și iranienii și-au dat seama și cred că au înțeles, mai ales după ultimul val de proteste care a fost, sigur, noi am mai vorbit despre proteste, că au început de fapt chiar din 1980, dar apexul a fost atins în 2009 cu Mișcarea Verde, numită de unii chiar revoluție. N-a fost o revoluție, pentru că la revoluție se schimbă regimuri până la urmă. Dar a fost o mișcare foarte consistentă și despre care s-au scris zeci, dacă nu sute de cărți. Această mișcare, aceste proteste care au început pe 28 decembrie 2025 și care au continuat până alaltăieri, aproape până la începutul războiului, să spunem așa, au fost foarte intense. Perioada poate n-a fost atât de lungă cum a fost, de exemplu, cele din 2022 cu mișcarea Femei, Viață, Libertate, care acele proteste au durat vreo 2 sau 3 luni, s-au întins pe o perioadă mai lungă. Aceste proteste au fost foarte, foarte intense. Și a fost un moment în care toată lumea s-a angrenat de o parte sau de alta în aceste proteste. S-au angajat în aceste proteste inclusiv Mojahidinii Poporului, acea organizație despre care noi am vorbit, MEC, cu sediul într-o vreme în Los Angeles, bun, acum sediul principal este în Albania, în Tirana. S-a angrenat inclusiv Shahul Reza Pahlavi, fiul Shahului Reza, Mohamed Reza Pahlavi. S-a angrenat diaspora iraniană, divizată și ea până la urmă. S-au angrenat inclusiv statele occidentale în a susține de la distanță, desigur, protestele. Dar în momentul în care a fost acel război din 2025 și apoi aceste proteste foarte intense, repet, pentru că numărul acela foarte mare de morți, repet, 15, 30 de mii, 40 de mii, s-a întâmplat sau acele persoane au fost ucise într-o perioadă foarte scurtă. Începând după 8 ianuarie 2026, 8-9-10 ianuarie, au fost peste 15.000 de morți. Că am mai vorbit aici, ne-am mai vorbit împreună și despre revolta până la urmă, că putem să spunem revoltă, că n-a fost revoluție kurdă în Iran. Dacă ați auzit de povestea aia cu Mahsa Amini, Mahsa, apropo, este numele impus, pentru că numele real al acestei fete care a murit pentru că nu-și purta corect hijabul era Jina. Jina. Și numele ei real, Jina, înseamnă kurdă, înseamnă viață. Viață. Păi așa era Zenze, de femei, și, viață, libertate. Exact. Woman, life, freedom. Vine din kurdă Jin Jian Azadu. Da. Foarte interesant. E fain să ai la dispoziție unelte de căutare în timpul interviului și face discuția asta foarte interesantă. Mă bucur că putem să intrăm în profunzimea acestor detalii. Cu toate astea, credeți că vor avea curzii o țară? Nu. Credeți că li s-a promis una? Da. Nu este pentru prima oară că li se promite una. Eu vreau scurt răspuns. Nu, pentru că mi se pare că totul are o logică. Cel mai probabil Trump i-a cerut lui Erdogan să facă pace cu curzii în Turcia, astfel încât să-i pregătească pentru invazii în Iran? Cred că este puțin prematur. Era puțin prematur la vremea respectivă. Și Erdogan. Bun, noi ar trebui să vorbim vreo 3 ore doar despre Turcia și înțeleg și eu puțin despre Turcia, dar sunt oameni care se pricep mult mai bine. Oricum, asta. Turcii vor să scape de problema kurdă. Au scăpat de problema kurdă. La fel cum Israelul... Dar în momentul în care... Cum au scăpat? I-au trimis în Siria sau ce? Au trimis în Siria. Au controlează. Au făcut pace sau s-au înțeles cu Öcalan. Și le-au promis o țară. Dar nu a lor. Vrei o bucată de pământ? Uite, ia de aici, de la Iran. Nu cred că asta le-a promis, nu le-a promis asta Erdogan.
Erdogan îi controlează prin tot sistemul impus acolo, adică controlează sau a arestat cei mai mulți primari curzi și a înlocuit. O chestiune politică destul de dură. Liderul curzilor este în închisoare de cât timp? 20 de ani? Unde s-a discutat inclusiv cu Öcalan, el fiind liderul curzilor. Exact. Deci să înțelegem un lucru. Noi când vorbim despre lumea aceasta pan-musulmană și fără să dorim, nu este o... Haideți să nu fie interpretată ca o desconsiderare a acestei civilizații. E o ocazie bună totuși să o înțelegem. Este o realitate. Aceste populații din această regiune s-au trezit într-o bună zi, după ce milenii se plimbau dintr-o parte alta a părților de continent, fără pașaport, fără buletin, fără acte, fără nimic, s-au trezit într-o dimineață, că atunci când au vrut să meargă de la, să spunem, din Aman la Mecca, la Haj, da? Cineva într-un anume punct pe traseul lor i-a oprit și le-a cerut un act de identitate. Și ei se uitau la acel cineva și spuneau, ce e la un act de identitate? Cam asta a fost dinamica, pe scurt și... Cum zice Tim Marshall, că cineva dintr-o altă țară i-a pus să-și arate o bucată de hârtie. Asta era, un act de identitate, ceva care să te identifici. Noi am mai discutat despre faptul că este o desenare nenaturală a regiunii atâta vreme cât dinastia hașemită este din Mecca și dinastia hașemită a fost luată de aici și mutată la Aman. Deci granițele din toată regiunea sunt artificiale, dar cu toate astea popoarele alea nu se pot uni dintr-o dată și să zică facem o mare horă a unirii. Dar nu este nevoie să facă asta. Dar eu când spun despre mentalul acesta colectiv pan-musulman, ce vreau să subliniez? Oamenii aceștia trăiesc pe principiu familie, trib, apartenență la un anume soi de înțelegere a lumii. Trib, să-i spunem. Repet, nu este nimic denigrator în ceea ce spun. Este o realitate pe care ei înșiși o recunosc și o acceptă. Fac parte din familia X, fac parte din familia Y. Pentru această populație, sau această populație a avut tot timpul înțelegerea că are nevoie de un lider puternic, care să-i țină împreună. Nu știu dacă v-am povestit sau dacă vă spun pe scurt, 2024, eu merg în fiecare an în Egipt la o serie de conferințe. În 2024 m-am întâlnit în Egipt, în Istanbul, cu niște colegi egipteni, care veneau la conferința din Istanbul pe problematici din acestea ale Orientului Mijlociu. Trebuie să mergi în Orientul Mijlociu să-l înțelegi. Nu mă duc la conferințe la Brașov sau la Sinaia ca să înțeleg Orientul Mijlociu. Și a venit o colegă din Egipt, o colegă foarte bună, o amică foarte bună, avea o alegeri în Egipt. Și era evident că va câștiga Sisi, domnul al-Sisi. Și am întrebat-o, cum se explică această nouă victorie, pentru că tocmai ce venisem din Egipt cu câteva luni în urmă, din Alexandria, și am văzut, sunt probleme economice, probleme de securitate pe alocuri, adică sunt anumite lucruri care, sigur, sunt greu de înțeles și tu te duci să votezi din nou acea persoană. Și răspunsul a venit foarte ferm. Aceasta este o observație factuală, o observație participativă. Și mi-a spus, Ioana dragă, oricine altcineva câștigă alegerile sau orice alt președinte în afară de Sisi va duce la dezintegrarea Egiptului. Noi avem nevoie de o mână forte. Eu asta aud în toate statele musulmane în care ajung. De ce? Avem nevoie de o mână forte pentru a ține împreună toate aceste triburi. Dar și Europa este o țară, este un continent de triburi, într-un fel sau altul, care a înțeles că în loc să ne luptăm la nesfârșit, să ne sfârtecăm, să ne ucidem unii pe alții la nesfârșit, nu mai bine facem o mare alianță și uite că am ajuns să avem Uniunea Europeană, să avem Schengen, nu mai trebuie să arăți o bucată de hârtie neapărat când treci într-o parte în alta, regulile sunt relativ similare, individul este respectat și nu trebuie să ai un lider suprem. Dar noi trebuie să ne amintim că unele state din Orientul Mijlociu și-au primit independența față de europeni abia acum câteva zeci de ani. Ok. Deci, să luăm și asta în considerare. Din punct de vedere istoric, sunt niște civilizații vechi. Din punct de vedere politic, ca organizare, sunt prea tinere? Sunt foarte tinere. Haideți să ne uităm.
Știți cum spun iranienii? Că trebuie să luăm în considerație și acest aspect. De ce ei luptă? Suntem foarte mirați. Păi, dar de ce luptă ăștia? Că le aruncăm bombe în cap să se predea și hai să fie toți frumoși ca noi. Pentru că a fost un moment în care unul dintre cunoscătorii foarte buni ai regiunii și care a avut și niște evenimente mai puțin plăcute prin Iran, când a fost acolo cu International Crisis Group, Karim Sajdapur, spunea că prin anii 80, 70-80, Iranul și Emiratele Arabe Unite s-au urcat în același lift. Dar că liftul Emiratelor Arabe s-a dus până la etajul 200, nu știu, 100, și liftul în care era Iranul s-a scufundat în această conducere religioasă de suprafață Pentru că Europa asta foarte a făcut militarizată. bine. Europa a început să evolueze când a devenit seculară. În islam nu există separația bisericii în stat. Și atunci Singura separație, și aici, atenție foarte mare, în cultura sunită, conducătorul trebuie să fie descendent pe linie religioasă, monarh, și moștenitor, și ereditatea la conducere este înțeleasă ca un dat. Paradoxal, într-unul dintre cele mai dure regimuri din lumea aceasta, dacă nu cel mai, în cultura șiită nu există această obligativitate, ereditatea. Tocmai de aceea în Iran erau alegeri prezidențiale de fațadă. De fațadă, dar lăsau această impresie. Tocmai de aceea spuneam că Mojtaba nu este legitim, pentru că primul lider suprem al Republicii Islamice a ținut ca în Constituția Republicii Islamice să fie stipulat acest aspect, că instituția sau poziția de lider suprem nu este ereditară, nu se moștenește. Ori, acum, prin alegerea, dacă într-adevăr va fi confirmată, a lui Mojtaba, încalcă inclusiv unii dintre pilonii fundamentării sau fundamentali ai Republicii Islamice. Pentru că în absența unei democrații reale, întotdeauna se ajunge la dinastie. Acum, noi n-am... Haideți să o luăm altfel. Dați-mi un exemplu de democrație reală în Orientul Mijlociu. Nu prea. Cum se spune? Deci dinastie. Da. Și acum ajungem la partea aia. Suntem tot la prima pagină? Nu, suntem la a doua. Ok. Putem să mergem mai repede dacă vreți, dar acum ajungem la o parte foarte importantă. Am făcut un pic de promo puțin mai devreme. Vorbeam de faptul că strâmtoarea Hormuz e de facto închisă. Da? Nimeni nu-și asumă riscul să-i cadă o dronă în aia de 25.000 care să-i dea foc la tancul petrolier. De la 24 de tancuri pe zi la aproape zero, asiguratorii, a zis și noastră, au retras acoperirea de risc de război. Acolo trece 20% din petrolul mondial. Ce nu înțeleg mulți oameni care se uită la problemă, că de fapt China importă pe acolo 90% din necesarul ei de produse petroliere. De ce tace Beijing-ul? Pentru că și-a petrol din Rusia. Pentru că Beijingul stă acum și și-a notițe. Și se uită ce se întâmplă în Iran. Poate să-și ia tot ce are nevoie din Rusia? Da. Nu este doar singura sursă. Conducta aia nu s-a terminat de care vorbeam noi. Da, dar nu este doar singura sursă. Și haideți, nu știm, nu avem informații în acest sens, dar haideți să ne uităm un pic și cu mai puțină aroganță înspre China și să înțelegem că ei au înțeles că acest război va începe. Poate și-au făcut suficiente resurse. Au cele mai mari rezerve de pe planetă. Au rezerve pentru 40 de zile, dacă nu greșesc. Și noi suntem în a 6-a zi de război. Și prețul la gaz a explodat în Europa pentru că ne-a prins o iarnă grea cu rezervoarele aproape goale. Și acum comunitatea europeană, prin liderii săi, cer președintelui Zelenski să deschidă Drujba. Atunci când vă spuneam de la început. Drujba, conducta care aduce gaze petrol din Rusia, nu? Da. Și știți că acum o săptămână toată lumea îl țintuia pe Victor Orban când se supăra că cerea ca Drujba să fie, acea conductă să fie deschisă și era cel mai rău dintre pământeni. Acum doamna președinta Comisiei Europene spune exact același lucru. Deci dintr-o dată, nu mai vorbim nici de Palestina, nu mai vorbim nici de Ucraina. Putin nu mai este inamicul numărul 1 al planetei.
Și asta e o greșeală mare, pentru că are totuși cel mai mare arsenal nuclear și noi am mai vorbit despre asta. Singura amenințare existențială la adresa Statelor Unite pe această planetă este Federația Rusă. Din punct de vedere nuclear, că din punct de vedere economic, Nu, din punct de vedere militar. Când spun amenințare existențială, înseamnă un pericol la adresa vieții cetățenilor acelei țări. Din punct de vedere economic, sigur că este China competitorul și undeva în discuțiile mele foarte multe și spun, nu știu când va fi difuzat acest episod, dar pentru membrii o să fie chiar astăzi. mi-am propus ca aceasta să fie ultima mea întâlnire pentru cel puțin o săptămână. Vă trebuie un pic de odihnă? Îmi trebuie și un pic de odihnă și asta am și totuși un loc de muncă. Și nu sunt genul de om care aleargă neapărat să apară pe ecranele colorate. Și vreau să vă spun că acum 2 sau 3 ani, în 2023, 2026 suntem acum. Am fost invitată, sigur, după ce toată lumea sună și așa. Și la un moment dat eram într-un studio de televiziune și vorbeam. După ce vorbisem 5, 6, 7 luni aproape săptămânal sau de 3 ori pe săptămână, și eu vorbeam, puneam niște chestii și mă gândeam în timp ce eu vorbeam că dacă aș fi telespectator, aș schimba canalul. Pentru că vine acel moment în care noi acum vom intra în războiul a escaladat, va urma un platou în care vor continua sigur atacurile, dar nu se va întâmpla nimic nou și nimic care să ne ajute să facem niște predicții cât de cât, să spunem, ancorate în realitate. Corect. Și atunci dacă eu am să merg în fiecare zi la televiziune sau să răspund apelurilor telefonice sau să stau de vorbă cu oricine dorește să afle ceva de la mine sau să mă tragă de limbă sau să-mi pună diverse etichete, o să ajung să îmi subminez Vă dau perfectă dreptate. propria muncă. Total de acord. Tocmai de aceea eu, spre exemplu, refuz să mă uit la toate televiziunile în perioada asta pentru că este un mare flat de zone pe stilul lui Steve Bannon, pentru cei care vor să înțeleagă un pic care e strategia de comunicare americană, este inundată piața cu atât de multă informație din toate părțile, americanii. Și toată lumea știe. Asta e foarte important de reținut. Trebuie să fii convingător. Toată lumea știe. Problema este că în astfel de perioade avem o problemă majoră de signal to noise. Cum faci să extragi informație acționabilă, reală, din toată această inundație de informație? Că acum e pe dos, spuneați că în 2001 era prea puțină informație, acum este prea multă. Nu am spus că era informație, dar canalele de comunicare sau de popularizare a informațiilor și a propagandei de război erau limitate la posturile la CNN, Fox și așa mai departe. Mă întorc la întrebare, totuși, de ce tace China? Pentru că BRICS-ul pare a fi bucăți în momentul ăsta. Marea alianță dintre Rusia, Iran, China, Africa de Sud, Brazilia și alți prieteni nu a putut să sară în ajutorul Dar de ce ar sări în ajutorul Iranului? Păi, asta e o întrebare pe care toată lumea și-o pune. Eu încerc să o înțeleg. Vă rog. Și singura explicație este, haideți să mergem la discuțiile noastre anterioare. Mereu am spus, în relațiile internaționale nu există prietenii, doar interese. Și o să vă dau un exemplu din lumea noastră europeană. Domnule Zelenski, vă rugăm, deschideți conducta semnat Ursula von der Leyen. Da? Deci dau exemple care să ne legitimeze. Uneori știți că stăm uneori în bulele acelea de gândire în care nu vrem să ieșim, că e prea obositor să gândim. Știam. Madame von der Leyen a spus așa ceva? Sunt declarații, eu am văzut declarații venite în okay. Vă rog să verificați și dacă e altcineva, vă rog să-mi spuneți. Dar eu am văzut niște, cred că un titlu de ziar am văzut, cred că nu am să dau numele publicației respective. Bun, deci pentru a vă explica de ce BRICS-ul nu sare sau China nu sare sau Rusia, pentru că în politica externă nu există prietenii decât interese și pentru că noi mereu am vorbit în discuțiile noastre și în tot ceea ce eu am îndrăznit să spun în spațiul public, este că Rusia nu este un aliat natural al Iranului. Este un aliat de conveniență, la fel cum este și China. Iar cine vreodată a crezut că Rusia se va implica într-un război în Iran împotriva Statelor Unite, este, scuzați, fie naiv, fie ignorant. Aveți dreptate. De pe 25 februarie, în vizita de la Kiev,
În 4 ani de la invazie, von der Leyen împreună cu Antonio Costa i-au cerut lui Zelenski să permită accesul și repararea conductei Drujba care transportă petrol rusesc spre Ungaria și Slovacia. Interesant. Zelenski a refuzat. Nu e chiar atât de simplu, rușii continuă să lovească sectorul energetic, un rezervor mare a fost distrus. Deci este și asta adevărat. Încerc să Ucrainenii nu mă exhib mulțumirea că am avut dreptate, dar știam că am citit ucrainenii au trecut printr-o iarnă cumplită. absolut feroce. Da, absolut feroce, da. Astea au fost cele mai scăzute temperaturi din ultimii... Am resimțit și noi de altfel în București. Eu n-am mai văzut o iarnă ca asta, vă spun sincer, de când eram... 15 grade în casă, cum s-a întâmplat la Kiev iarna asta? Au bubuit țevile? Păi, puteți să ne imaginăm. Bun, și de ce nu? Deci, cu Rusia am stabilit. Plus că Rusia, sigur, este ocupată acolo la ea acasă cu niște probleme pe care le numea operațiune specială. Adică invazia din Ucraina. Despre care, apropo, unde este acest război? Nimeni nu mai vorbește. Ucrainii se pare că recuperează iarăși niște teritorii. Asta e o veste foarte bună, dar nu mai vorbește nimeni despre asta. Trecând că nu este... Deci lui Netanyahu îi convine că nu se mai vorbește de Palestina. Toată lumea este mulțumită, dacă mă întrebați pe mine, mai puțin civilii din Iran și din regiunea Orientului Mijlociu. Toată lumea, inclusiv regimul de la Teheran, ce mai rămâne din el, bucățile care mai rămân din el, vor supraviețui, dacă vor supraviețui, vor fi cele mai fericite. Le-a curățat calea spre conducere, poate o conducere pe care nu o visau niciodată pentru că erau în cercurile 5 și 6 de putere. Da? Vor supraviețui și vor negocia. Cum spuneați, Rusia este fericită, domnul Netanyahu este mulțumit că și-a văzut visul cu ochii războiul cu Iranul. Este o nebunie să credem că domnul Netanyahu nu-și dorește. Avem tendința aceasta în această minunată țară să etichetăm tot ce nu ne convine. Alb sau negru? Cum? Alb sau negru? Nu, să etichetăm inclusiv oameni care spun lucruri care nu ne legitimează sau spun lucruri care nu ne convin. Există pe public broadcast, v-am spus de PBS, Netanyahu at War. Este un documentar, dacă ne elene să citim, să ne uităm la acel documentar, e puțin peste o oră. Și atunci vom înțelege cum, din 1996 până în prezent, premierul Netanyahu, cum spunea domnia sa, vă promit de 40 de ani. Domnia sa a fost militar, are și acel mindset de apărare, de înțelegere securitară strategică a Israelului. Că te dau cu lei când ține discursul, spune că noi suntem lei. Tot o referință biblică. 40 de ani, referință biblică. Operațiunea, Samson, tot ce doriți dumneavoastră, uitați-vă în tot discursul. În 1998, între proaspătul nu era chiar proaspăt, de 2 ani, prim-ministru Benjamin Netanyahu și fostul președinte american Bill Clinton, a avut loc o discuție atât de aprinsă, de a spun că acest premier va intra în galeria istoriei Israelului pentru ce a reușit să facă, unde a reușit să ducă Israelul. Foarte sus. A avut loc, gândiți-vă, un premier de țară cu un președinte american. A fost atât de intensă discuția încât după ce ea s-a încheiat, foarte târziu în noapte, Bill Clinton a ieșit, s-a întâlnit cu o parte din stafful său, consilieri, secretar de stat și așa mai departe, și a rostit niște vorbe pe care eu nu o să le reproduc, dar a spus ceva de genul: cine naiba este superputerea în discuția asta? Iar Donald Trump a spus din nou că nu este happy cu Netanyahu tora asta. Acum, aici, că o să mai avem așa China și apoi să mergem la Netanyahu, că să nu sărim foarte tare de la subiect. V-am spus de Rusia, că este o alianță de conveniență și... Deci, până la urmă, cine suferă în toată ecuația asta? Dacă ajunge barilul la $120, că de fapt asta încearcă acum Trump, promițând escortă navală prin strâmtoarea Ormuz. Nu va reuși să facă asta. Nici și asta nu în figură de imagine și vă spun de ce. Pentru că Iranul, repet, păstrând proporția militară, strategică, tehnologică, financiară, în momentul în care tu, Iran, cu niște bâzâitori de $15.000 ascunse în pământ, ai reușit să oprești fluxul a 20% dintre hidrocarburile sau fluxul de hidrocarburi la nivel global și un sfert dintre manufacturile care circulă în lume, circulă pe acolo. Deci nu este vorba doar despre hidrocarburi, gaz lichefiat și petrol. Dar în momentul în care tu reușești cu niște drone care, să mă ierte Dumnezeu, le cumperi de pe Temu, aproape, bun, înțelegi ce vreau să spun.
dar a reușit să blocheze acea strâmtoare. Este o lovitură de imagine. Vă gândiți oamenii aceia din Iran? După lovitura aia de imagine, hai să devenim un pic concreți. În 2 săptămâni, Qatarul nu mai poate produce, trebuie să oprească. Am citit și eu, chiar azi noapte citeam aceasta. Pentru că depozitele din Orientul Mijlociu nu pot acoperi mai mult de 2 săptămâni de producție, avem deja 6 zile. Da. O parte din producție oricum a început să fie încetinită sau oprită din cauza riscului de explozie Și a cu fost drone. avariat inclusiv în Arabia Saudită. Iată. Da. Deci, dacă ajunge, încă o dată, petrolul $120 și sunt șanse mari să ajungă, carburanții la peste 2 euro în Europa și așa mai departe, da? Bine de tot în sus. Cine suferă cel mai mult în cele din urmă? Noi, populația. Toată lumea. Pentru că, pe de o parte, se vor înrăi și cei care mai stăteau pe gânduri în legătură cu Iranul. Dar asta nu... Să ne înțelegem. Pe cei care acum conduc războiul de la Teheran, nu doar din Iran, pe ei nu interesează acest lucru. Pentru că scopul lor nu este să se împrietenească cu liderii acestor state. Pentru că liderii acestor state... Vor frumos, nu? Și asta... Chiar așa de nebuni? Nu doar ei. Dumneavoastră, când v-am spus că este război total, am avut sau nu? În regiune, am avut sau nu am avut dreptate? Nu este încă, tocmai de asta pe mine mă preocupă faptul că... Dumneavoastră vă referiți la limitarea, la implicarea... Saudiții au cumpărat echipament militar, au făcut un deal la un moment dat cu Trump de câte sute de miliarde? De foarte multe sute de miliarde, dar asta este irelevant, pentru că în momentul în care nu mai ai piese de schimb și nu mai ai apărare antiaeriană și ție scad niște drone în locurile de joacă, în siturile de producție sau de extracție de petrol, de prelucrarea gazului. Sau pe un hotel de 5 stele. Pe un hotel de 7 stele, v-am spus că este unul în Cairo. Nu mai contează. Emiratele Arabe Unite au primit un lot de F-35 din partea americanilor pentru a semna acordul Abraham. Da. Și iată că Emiratele Arabe Unite este unul dintre statele cele mai expuse atacurilor succesive de drone și rachete iraniene. Noi nu vrem să înțelegem și spun acest lucru la modul cel mai serios. Tu te duci la luptă cu cineva care este pregătit să moară pentru ceva. Și când te-ai dus tu și ai fost primul care ai atacat, în cultura șiită nu există, sau în islamul șiit nu există această cultură a suicidului. Eu cred că noi am mai povestit când Imad Muniyeh și-a pus băieții să-și pună veste, să se ducă în barăcile franceze și americane, să se arunce în aer cu mașina și așa mai departe, inclusiv Qasem Soleimani, arhitectul Hezbollah până la urmă și a acestei întregi rețele, de proxy iraniene din regiune, s-a uitat așa puțin mira și a zis, frate, noi nu facem asta. S-au schimbat regulile jocului. Bun, există această cultură care, eu nu spun că nu va fi încălcată. Eu nu știu cum vor acționa celulele Hezbollah. Am fost adesea întrebate, nu sunt expert în terorism și trebuie vorbi cu oamenii care înțeleg lucrul acesta. Dar noi nu înțelegem că noi ne-am dus la război. Și cum spun noi, mă refer Occidentul, pentru că o parafrazez pe doamna politologă, pe care chiar am ascultat-o una din puținele dăți când am fost chiar foarte interesat de ce spunea. Cum o cheamă? Vă spun la final, știți că noi am mai discutat că nu fac referințe, nu am permisiunea și că e o chestie de privacy. Și eu mă irit când mă sună oameni de care n-am auzit în viața lor și întreb de unde aveți numărul meu, că totuși nu se face. Bun, trecem peste asta, acum nu mai e un secret. Noi, Occidentul, ne-am dus acolo, noi, Occidentul, avem democrație, noi avem alegeri la toamnă, noi, America, noi când ne ducem să facem acum plinul la mașină, vedem că motorina premium este deja 9 lei, nu mai știu, eu nu am făcut. A făcut poză de dimineață, 9 lei. Deci s-a scumpit, 9, deci nu este un fake, nu este o știre falsă. A scăparat. Și chiar dacă pe termen scurt am primit aceste asigurări că prețul nu va crește, în 2-3 săptămâni prețul... deci nu e 907. Aia premium. Premium, asta am spus și eu premium. Ca aia mai ieftin e 854. Tot așa un domn de pe o mașină care mă ducea... Se pare ieftin în 2 săptămâni. Da, pe asta spun că acum am primit o felul de asigurări că piața energetică este sub control și aici cred că până la urmă și începerea războiului într-o dimineață de sâmbătă, când toată bursa și piețele erau închise, adică nu era luna, și cred că undeva domnul președinte Trump sau i s-a spus hai să începem războiul sâmbătă, că în 48 de ore l-am încheiat.
Și când se deschide bursalul dimineața, suntem bine. S-a dat de gol Pete Hegseth, care a spus că nu va dura 4 săptămâni, după care a venit Donald Trump și a spus că va dura atât cât trebuie și au schimbat-o din mers. Iarăși încă un detaliu care unora le-a scăpat și arată clar lipsa de planificare. Dar nu este Exact. doar a lui, domnule Bucnici, haideți să ne înțelegem. În Somalia, președintele Bill Clinton a trimis acolo un comandament american să îl vâneze, să-l captureze pe Farah Aidid. Somalia, țineți minte, cazul cu 300.000 de morți, copii, inaniție, foame, unul dintre cele mai grave genociduri ale unui warlord local. Mergeau ajutoarele ONU și erau capturate de către militarii facțiunile somaleze. Și-a trimis, a autorizat o operațiune, ceva cu șarpe se numea, care trebuia să dureze 3 săptămâni. Și acea operațiune a început în august anul acesta și s-a terminat în octombrie anul viitor. Iar pe parcursul acelei operațiuni care de la 3 săptămâni s-a întins la 1 an și câteva luni, am avut inclusiv faimosul incident Black Hawk Down, Mogadishu. Deci în acea perioadă s-a întâmplat 93-94. Deci 93 august, 1993 august, octombrie 1994. Generalul care, într-adevăr, spre finalul anului 1994 a reușit cu faimoșii Delta Force și Rangers să-l captureze pe Aidid, s-a și pensionat în momentul în care Aidid a fost capturat. Da. Ok. Deci nu, știți cum e? Există acea frumoasă carte, Strategia lui Lawrence Friedman. Știți cu ce începe primul capitol? Cu un citat din Mike Tyson. Toată lumea are un plan până primești un pumn în față. Adevărat. Mike Tyson, multă înțelepciune. Înțelepciune. În căpățâna aia lovită de pumni. Adevărul că când ești acolo și ți-o iei, vezi lucrurile altfel. Dar eu vă spun ce se poate întâmpla. Spuneam mai devreme. În acest moment, America, sigur, relația dintre Israel și America a fost într-una... nu există un altfel de relație în acest sistem internațional. Așa este. Dar fără America, Israelul rămâne vulnerabil. De ce? Pentru că zona era deja ostilă, indiferent că dumneavoastră spuneți că Arabia Saudită se gândește să semneze acordul lui Abraham. Rămâne de văzut. Se pare că sunt la Washington și negociază. Negociază. Acesta este cuvântul. Ce mai vor încă niște efecturi? Negociază. Știți ce negociază? Problema este în felul următor. În momentul în care l-ai ucis pe Khamenei, jumătate globul se bucură. Sau poate mai mult. În mod normal ar trebui mai mult, da. Ne păstrăm. În momentul în care toată această lume arabă, care până mai ieri n-avea nevoie de pașaport, spun că până mai ieri, pentru că la nivel istoric 1960 nu e foarte departe, da? Sau mă rog, 1930. Toată această lume, această populație musulmană vede că este în pragul dezintegrării. Și singurul lider musulman sau singurul actor musulman care ține, de aceea este important rolul religios în Iran. Pentru supremația în lumea pan-musulmană s-au luptat 3 state. Turcia, Arabia Saudită și Iranul. Turcia are armata, stat membru NATO, și are într-adevăr o armată. Islamul reprezintă puterea religioasă în sine, cel puțin la nivel de imagine. Deși, repet, spunem asta, repetăm asta, dar Iranul este condus militar, precum vedem acum când noi vorbim. Iar Arabia Saudită are, dacă vreți, terenul moral religios superior, pentru că este, depozitarul și custodele celor 2 din 3 locuri sfinte, Mecca și Medina. Turcia a evoluat în diverse feluri de-a lungul istoriei până în prezent, în ceea ce privește acest leadership musulman, și se și spunea despre președintele Erdogan că poate fi următorul lider al lumii musulmane. Nu știu cât de mult l-a costat afirmația asta, dar cred că l-a costat pe plan internațional. Arabia Saudită are toate prerogativele și legitimitatea să își reclame acest titlu prin prisma găzduirii Mecăi și a faimosului cub din Marea Moschee din Mecca. Dar iată că Iranul este singurul stat care, știți cum se spune, cum a spus și despre americani, și-a pus banii unde i-au fost și vorbele. Adică a luptat împotriva
a ceea ce toată această Asie de vest percepe drept colonizator, opresor de-a lungul timpului. America și Israelul. Nu doar, Nu dar doar. în acest moment. În acest Asta spun, că trebuie să înțelegem că Israelul este perceput de drept brațul lung sau exponentul Statelor Unite în regiune. Iar dumneavoastră când a spus că s-au dus oamenii saudiții la Washington să negocieze acordul Abraham, problema este ce va face strada. Pentru că ne amintim momentul 1979, când pe fondul modernizării, începerii modernizării Arabiei Saudite, pătura aceea, hardcore-ul acela wahabit, sunit profund, ce au făcut? Au luat cu asalt Marea Moschee din Mecca. Și cred că am mai spus că în 79 au fost 4 evenimente importante care au definit lumea și inclusiv evoluția evenimentelor până în prezent. Revoluția din Iran, asaltul Marii Moschei din Mecca, invazia Uniunii Sovietice în Afganistan și apoi, sigur, imediat după aceea, începutul războiului Iran-Irak. Toate aceste evenimente au reverberații până în ziua de astăzi. Ce o să ne facem cu toată această societate care, dacă ne uităm și la alte știri decât cele obișnuite, o să vedem că populația din Irak a început să iasă în stradă să protesteze în favoarea sau să susțină Iranul. Acum, eu nu sunt foarte convinsă că susține regimul sau populația și... Sunt și americani care au ieșit în stradă ca să protesteze. Bun, aia este politică, serios, nici nu vreau să comentez. Nu, Dar sunt oameni americani de rând care au ieșit să protesteze împotriva războiului din Iran. Bun, la fel cum au ieșit să protesteze și împotriva războiului din Vietnam și după 6 luni de la invazia Irakului împotriva războiului din Irak și așa mai departe, trebuie să spunem că este o cultură poate anti-war. Anti-war. Dar protestele din Statele Unite au un anume soi de valență și trebuie să fie înțelese și în cultura aceasta anti-war și ce învățăm la Harvard și la Princeton și așa mai departe, și în perspectiva alegerilor din noiembrie 2026 și cu bătaie lungă pentru democrați pentru alegerile prezidențiale din 2028. Unde avem deja primaries, spre exemplu, în Texas. Exact. Și avem un test de turnesol, dacă vrem să vorbim în termeni de genul ăsta. Texasul este hardcore republican, nu mi-aș face griji foarte mari. Da? Pentru republican. Dar ar fi interesant să vezi dacă este unul hardcore sau este unul mai progresist. Știți cum e? Cred că în momentul în care în Texas va câștiga un guvernator democrat, cred că putem spune că s-a întors lumea cu sus în jos. În California este plauzibil, pentru că l-am avut pe Arnold Schwarzenegger, care a candidat și a câștigat pentru republicani. Dar Texasul, știți unde au câștigat Obama alegerile, unde a fost punctul de inflexiune? Florida. Florida, care este tradițional democrat, și Obama a reușit să o câștige și cred că în ambele campanii. Da, dar Florida acum este republicană. Florida este tradițional republicană. În general, să știți că migranții sunt republicani. Am observat, da. În Statele Unite. Dar ce vreau să vă spun, protestele din New York, și eu am văzut aseară și chiar spuneam că s-a întors lumea cu sus în jos, pentru că realmente vedeam niște omuleți care umblau cu portretul lui Hamenei. Mi s-a părut niciodată ca să văd chestia asta. În New York, unde ai primar musulman, să începi să vezi proteste primar musulman șiit. Okay. Domnul Matman este musulman șiit. Dar, asta ca idee. Dar protestele pe care eu le văd, și poate multă lume care se uită și la alte posturi decât cele obișnuite, am cheltuit $8.000 de miliarde ca să-l dăm jos pe Saddam Hussein și guvernul taliban. 20 de ani mai târziu, avem guvern taliban, din nou, iar în Irak, poate puțină lume știe, primul prim-ministru post-Saddam Hussein a fost un arab șiit pe numele domniei sale Nouri al-Maliki, care venea din exil de la Teheran. Noi cred că am mai vorbit chestia asta. Era un om al Iranului propriu-zis. 10 ani mai târziu, între timp s-au mai schimbat lucrurile, 10 ani mai târziu, Nouri al-Maliki are șanse foarte mari să redevină prim-ministrul Irakului. În Irak sunt proteste antirăzboi, de susținere, repet, nu am date, dar am văzut proteste inclusiv în Bahrain. Da. Și domnul care m-a adus acum pe stradă, care m-a adus acum cu mașina, l-am întrebat:
Ce credeți eu sigur că am mai spus chestia asta, dar am vrut să o verific. Populația de pe stradă, ce credeți că gândește în acest moment? Și răspunsul a fost acela pe care vi l-am spus la început. Populația de pe stradă se uită spre Iran precum ar fi singurul protector al unității pan-musulmane. Liderii de la Riyadh în vizită la Washington pentru a semna acele acorduri Abraham pe care eu am spus că nu au valoare de instrumentalizare. Am spus, cred că chestia asta de fiecare dată, fără Arabia Saudită. Corect. Dar eu sunt curios, îndrăznesc să dau o predicție. Asta e pe termen foarte scurt și probabil îmi scrieți dacă s-a materializat sau nu, că nu vor semna acele acorduri. Nu acum. Cel puțin până se va termina războiul și toată lumea din regiune va înțelege care este, dacă este plan de după. Pentru că în momentul în care portavionul USS Ford pleacă din Haifa, întreaga regiune rămâne vulnerabilă în fața Iranului, care noi nu știm în acest moment câte rachete și drone mai are. Că a spus de Rusia, Rusia a trimis tehnologie, bun, a fost anihilată de Pete Hegseth, nu comentez asta, dar noi nu știm China, că bănuiesc că următorul punct era China. Se pare că Iranul bătuse palma cu chinezii pentru rachete hipersonice săptămâna trecută. Și noi nu știm câte au ajuns în Iran. Pentru că de obicei când afli că se negociază, deja s-a făcut. Pentru că noi în ultimele 3-4 săptămâni am citit în permanență știri despre acele avioane militare mari, de dimensiuni mari, care transportă echipament și logistică militară, care au aterizat pe diverse aeroporturi din Iran. Și noi Poate că astea au fost argumentele care l-au convins în cele din urmă pe Donald Trump? Nu. Pentru că noi avem în fața așa. Ce l-a convins mai tare? Noi avem pe de o parte dosarul Epstein sau asistența chineză din Iran? Nu, oportunitatea strategică. Nu, eu nu discut dosarul Epstein pentru că trebuie să fac o mărturisire. Nu am citit nici o filă din acel dosar. Tocmai asta e problema, că nu aveți ce citi, că Donald Trump nu apare cu chestiile care se știe că ar fi să apară. Și Pam Bondi va fi chemată din nou în fața unei comisii în Parlamentul American. Haideți să mai avansăm un pic, aș vrea să mă ceva de Europa, nu mai avem mult timp. China, SUA, la mijloc Iran. Gândiți-vă că poate Iranul este un punct pe harta strategică a Americii înspre China, pentru că dacă, cu tot pragmatismul de rigoare, dacă Statele Unite vor obține victoria strategică, mă îndoiesc, dar putem să-i dăm totuși credit că poate are un plan. Dacă obține un plan făcut cu inteligența artificială de ultimă generație. Circulă niște informații că folosesc frontier models, care încă nu au fost lansate. De-aia a fost și scandalul săptămâna trecută între Pete Hegseth și Anthropic, pentru că voiau acces nu la modelul Claude pe care îl folosim noi toți, ăsta 4.6, ci aparent la un 5.0 sau chiar un 5.5. Și acum eu vă spun for English press. Ne-am stabilit că nu sunt foarte tehnică. M-a întrebat cineva la un moment. Dar se pare că americanii au folosit masiv programarea. Au tehnologie super avansată. Nu doar tehnologie, că dincolo de armament, partea de planificare și de modelare și de simulare, se pare că este făcută masiv cu inteligența artificială, au folosit-o deja în Venezuela. I-au tăiat una dintre sursele. Venezuela pare a fi fost un deal, cum se spune, cum era, o moarte anunțată. Da, dar chiar și așa, felul în care s-a întâmplat și se pare că s-a folosit masiv, nu doar armament modern, s-a folosit destul de puțin, s-a folosit foarte mult atac cibernetic, inteligența artificială, iar acum s-a folosit modele și mai avansate pentru Iran, pentru că, încă o dată, este surprinzător de eficient primul val și al doilea de atac. Este foarte eficient, dar știți că și Star Trek era acel joc cu Bea și Maru și până la urmă nu câștiga nimeni. Da. Nu avea cum să câștige. Eu revin la această idee. Să știți că și Iranul, țineți minte că la un moment dat accesase și hăcuise, cum se spune, da. Inclusiv dosarele Departamentului de Stat și un baraj, ei au crezut că au reușit să penetreze sistemul barajului Hoover, acela mare, dar de fapt era un mic baraj din acesta de canalizare publică din New York, care întâmplător se numea tot Hoover. Eu nu spun asta, dar spun că și China în aceeași măsură a oferit Iranului cam tot ce și-au permis chinezii prin schimbul acesta transferul acesta de tehnologie să ofere. De ce? Spun asta pentru că
Din partea Chinei, setarea este în felul următor. Ei nu aleg pământuri sacre, sfinte, războaie ideologice, filozofice, religioase. Ei sunt foarte pragmatici în acest moment. Strictly business. Pentru ei, Iranul este o resursă, 20% din petrolul. E o benzinărie. Mai mică, nu este cea mai mare, dar este mai mult decât o benzinărie. Este un punct pe coridorul din mijloc din Belt and Road Initiative. Ok. De fapt, despre asta e vorba. Pe de o parte. Și pe de o parte, felul în care Iranul va rezista și felul în care Iranul folosește acea tehnologie, partea tehnologică și componenta militară, logistica tehnologică, să aibă și așa mai departe, inteligența artificială, celor mai fi dat, ce schimburi mai fi făcute pe acolo, China stă deoparte și se uită. Ok, racheta asta funcționează bine, portavionul răspunde așa, adică se uită și înspre ceea ce poate face Iranul cu armamentul și cu tehnologia trimisă Chinei, trimisă de China Iranului, dar se uită și cum răspunde America în fața acestei tehnologii și capabilitate militară chineză. Pentru că cei din China au construit și au dezvoltat diverse tipuri de echipamente, dar nu le-au testat niciodată într-un război real. Corect. Trebuie să vorbim un pic de Europa. Vă rog. Spuneați în episodul 305 că Europa și-a pierdut anvergura internațională. Se Și confirmă, zero prezență stau europeană în în negocieri. spatele acelei Încă declarații. nu are niciun fel de prezență în orice fel de negocieri, orice mediere s-ar putea întâmpla acolo. Acum, dacă îmi permiteți o glumă, Cât de dar doriți. cum ar fi fost să-l avem totuși pe Călin Georgescu, că el ar fi făcut pace cu siguranță acolo, dar Nu sunt comentator politic și am stabilit asta. totuși, cu toate acestea, Emmanuel Macron tocmai a invitat România sub umbrela nucleară franceză. Nu a invitat România la niște discuții despre un posibil proiect care s-ar putea întâmpla peste 20 de ani. Ok, credeți că totuși, prin ceea ce a încercat Merz în Statele Unite și apoi ce face Macron în Europa, să vedem totuși niște mișcări ale mai convingătoare ale Europei în această etapă? Sunt două lucruri pe care eu le-aș sublinia. Când Germania se înarmează, e ceva ce mă face să-mi pun niște semne de întrebare Ați mai zis asta. și stau în spatele acestei afirmații. Și mă gândesc la ce anume își dorește și populația din Germania. Și mă gândesc și istoric. Iar când mă uit spre declarațiile domnului Emmanuel Macron, mă gândesc că domnia sa mai are un an și un pic de mandat. Nu știm cine va veni la Elizee după dânsul, adică nu știm dacă va fi o continuitate strategică. Și mai știu de asemenea că doctrina nucleară franceză stipulată în Constituția Republicii a 5-a franceze, iată, vedeți că și Franța a avut nevoie de 5 republici să ajungă la ceea ce este acum și noi ne mai întrebăm de ce niște state care au câteva zeci de ani vechime nu reușesc să se înțeleagă sau să aibă înțelegerea comunitară pe care o avem noi. Doctrina nucleară este una strict defensivă, iar conform tratatului de neproliferare nucleară, al cărui semnatar este inclusiv Franța, nu permite Franța să își mărească arsenalul nuclear. Discuția în spațiul public românesc este una foarte activă și foarte emoțională sau plină de patos, dar cred că cu două excepții nu am auzit pe nimeni să spună că în acest moment este vorba despre o discuție de principiu, despre un proiect despre care nu știm cum arată și nimeni nu vorbește despre faptul că această umbrelă nucleară sau ceea ce își dorește președintele Macron ca acest lucru să se întâmple, trebuie să fie precedat de următoarele 3 lucruri foarte importante. Fără ele nu se poate întâmpla așa ceva. Modificarea Constituției Franței, retragerea Franței din tratatul de neproliferare nucleară, schimbarea posturii, sigur, care vine odată cu modificarea Constituției și ajustarea sau modificarea vocabularului nuclear, lexicului nuclear. Vă ascult, dar toate chestiile astea sunt până la urmă
lucruri care dumneavoastră ați spus. Alianțe, reguli, chestii genul ăsta în situații de Nu, dar noi suntem într-un paradox discursiv aici, haideți să ne înțelegem. Dacă noi facem război în Iran pentru că vrea să-și facă armă nucleară, sigur, noi explicăm că este amenințare la adresa Israelului pentru Nu populația. poți să lași în mâna Nu, unui cleric focoase nucleare. Putem fi de acord? Am mai multă încredere într-o democrație. nu, lăsați democrația, noi vorbim principial. Așa. Pentru că în mâna unor oameni mai puțin raționali, avem în acest moment arme nucleare. Și vă dau exemplu Coreea de Nord. Așa e. Care este singurul conflict din lumea aceasta care aproape a declanșat un conflict nuclear? Coreea de Nord cu Coreea de Sud, nu? Nu, India-Pakistan. Ah. Noi avem în Israel un număr de focoase. Haideți să nu ne mai ascundem după degete să spun că nu sunt. Toată lumea știe. Faimosul cel mai Dimon. la vedere secret din lume. V-am spus, cred că m-am spus și de două cărți scrise culmea de către Da. una. Ok, dar haideți totuși să revenim la Europa. Franța, în momentul acesta, pentru cei care poate că nu simt cumva nuanța asta, Germania nu este o putere militară. Au recunoscut că nu intervin, că nu o cucere. Nici măcar nu sunt în stare să-și facă propriile avioane de vânătoare, se ceartă cu Dassault Systems pentru... Au fost un joint, au vrut să facă un avion de generația 6, care noi nu avem nici de generația 5-a. Corect. Dar lucruri sunt mai complicate. Iar francezii au spus, șeful de la Dassault Systems a spus, eu n-am nevoie de nemți ca să fac un avion de vânătoare, că am făcut Rafale. Dacă vreau să fac încă unul, că vor să facă cu roiuri de drone, n-am neapărat nevoie de nemți, dacă vor să lucreze cu noi bine, dar din câte am înțeles, le vor doar banii, nici măcar nu vor să-i bage în proiect. Și atunci gândiți-vă că sunteți cancelarul Merz și ce răspundeți în fața acestui tip de răspuns. Sau în fața acestui... Păi vina istorică pentru 2 războaie mondiale a Germaniei nu cred că s-a șters. Eu tocmai ce vă spuneam la începutul discuției despre Europa, că atunci când Germania spune că se înarmează, mă gândesc totuși dacă e o idee pe care să o susțin sau... Nu mai e aceeași Germanie. Germania are mari probleme să-și disciplineze proprii militari. I-au prins făcând tot felul de prostii prin Baltice. Știți poveștile alea. Bun, dar for another day. Dar eu ce vreau să vă spun? Istoria, să știți că e destul de recentă. Și să mai luăm în considerare un fapt. Când nemții spun că fac ceva, vor face acel ceva foarte bine. Da. Adică ei nu se vor înarma, am făcut 3 avioane și 2 submarine. Ei când se vor apuca să se înarmeze, dacă eu nu am... Important este să nu se înarmeze Merz și să vină AfD-ul să se bucure. O vor face foarte bine. Întrebarea este următoarea. În momentul în care se va înarma Germania și vom avea faimoasa armată europeană, cine va fi comandantul, cum avem acum sacheurul care de la Eisenhower încoace este american? Că eu trebuie să-l ascult pe generalul american cu 4 stele, care se întâmplă să fi și văzut războiul la viața lui și care se întâmplă ca american. Totuși, că ne place un președinte sau nu, asta, eu n-am sensibilități, afinități, simpatii, antipatii. Dar totuși America ne-a scos din 2 războaie mondiale sau ne-a salvat. Și legitimitatea și respectul față de acel comandant cu 4 stele care conduce, de fapt, NATO, haideți să fim serioși, că nu conduce Mark Rutte sau... Aia e partea politică. De. Acțiunea militară este la americani. Deci generalul american îl va urma în luptă toată Europa, dacă va fi nevoie la un moment dat, împotriva nu știu cui. Dar îmi spuneți mie că... O alianță europeană n-ar ține. Nu spun că n-ar ține. Eu sunt curioasă să observ cum va fi gestionat acel moment în care un general german va fi pus să comande niște trupe franceze și belgiene sau olandeze. Ok. Mai galopez un pic, mai am 2-3 care sunt importante. Trebuie să vorbim un pic de România. Noi împreună am vorbit aici și după aceea s-a și confirmat oficial de faptul că avem o fabrică de muniție în România. A fost discuții inclusiv în legătură cu cei de la Elbit, nu? Care au livrat inclusiv armament pentru care a fost folosit în Gaza. România exportă în continuare. Cu toate astea, l-a chemat la raport pe însărcinatul de afaceri iranian dacă ajută pe cineva la chestia asta. Fără să știm sau fără să ne propunem, devenim sau nu parte beligerantă. În urmă cu 10 minute a ieșit o știre, spre exemplu, că, uite, și Al Jazeera confirmă, un aeroport din Azerbaijan iarăși a fost... Nu, știrea este de pe drum când veneam încoace, a căzut o dronă, într-adevăr, acolo și vă spun de ce. Iranul încearcă... Ce încearcă Iranul acum să facă? Baltizăzanie. Iranul acum încearcă să răspundă cât de mult și de puternic poate
adună propria populație, cât și cei din regiune, de partea, hai să spunem așa, a unității pan-islamice, nu mai contează ce lideri, haideți să ne înțelegem. Da, Jumătate din lideri sunt cu depozitele financiare în Statele Unite. Da. Drona din Azerbaijan încearcă să rupă această legătură dintre Azerbaijan și Israel. Îi dăm deoparte, deocamdată, că am vorbit suficient de zona aia. Aș vrea să mă întorc la România. Cu un baril la $120, cu o benzină scumpă, cu o inflație care va crește din nou. Deja au recunoscut săptămâna asta, țintele noastre de inflație se duc iarăși. Avem deficit record în Europeană. România este slăbită din punct de vedere economic. Populația este deja frăgezită pentru o schimbare de guvern. Bolojan, nu știu, cred că stă cu demisia scrisă Adică și este... sunt mult în spate cu știrile. Eu sunt pregătit să speculez, iarăși, că asta e treaba mea din când în când, să mai vorbesc un pic și pe lângă. Dar eu cred, la cum îl văd eu că vorbește, că mă uit un pic și la ochi când vorbește, eu cred că Ilie Bolojan nu vrea să fie prim-ministru, nu mai vrea, de mult. Nu mai vrea? Nu, sunt sigur. Știți cum e? Sunt sigur, Știți cum e? Când a intrat aici, fac o comparație care cred că îi se potrivește și domnului premier Ilie Bolojan. Când George Bush se pregătea să invadeze Irakul, cineva i-a spus faimoasa vorbă, you broke it, you own it. Cred că și domnul premier trebuie să-și asume, este o chestie politică. Aș fi avut o viață mult mai bună la Oradea, sunt convins, unde era președinte Consiliului Județean. Știți cum îi se spune președinților de Consiliul Județean? Șeful județului. Guvernatori. Exact, sunt un fel de guvernator. Un fel de guvernator. Niște tătuci. Dar și-a asumat, you broke it, you own it. Deci avem cel mai mare deficit lăsat moștenire fain frumos de Ciolacu. Toată lumea lasă moștenire chestiile astea. Eu am obosit să tot aud asta grea, o moștenire. Bolojan, așadar, eu cred că nu-și dorește să fie acolo. Din categoria tu mă vezi de eu nu sunt aici. Mă scuzați că vă întreb, acum facem azi de necaz. I-a pus cineva pușca la tâmplă? Nu, a vrut un challenge, se plictisea probabil. Bun, atunci îl are. Cineva trebuia să o facă. Da, eu sunt convinsă că mai erau și alții, dar l-a luat să-l ducă la final. Pentru că până la urmă... convins că e la sacrificiu. A fost băgat la sacrificiu acolo ca Emil Boc. Haideți totuși să venim la întrebare. Am reținele mele, dar... Ok. Noi avem și bază la de Veselu, avem bază la... Care nu este o țintă. Haideți să fim serioși și povestirea asta, că a devenit România o țintă. Baza de la de Veselu, atunci... Dați-mi să vă pun întrebarea. Vă rog. Că deja îmi răspundeți la ea, ați simțit-o un pic așa, dar totuși vreau să pun întrebarea. Înseamnă că sunt bună pe predicții. Da, sunteți. Mulțumesc. Aveți un glob bun, chiar și nedormită. Avem această iluzie a securității. Suntem securizați. Spuneți-mi-o sincer, pentru că nu aveți funcție politică și sunteți rezonabilă, sunteți în stare să spuneți lucrurilor pe nume. Cam cât de siguri suntem noi, pentru că noi armată încă mai construim la ea? Da, sunteți sub umbrela NATO, dar americanii și-au cam luat un pic mâna de pe NATO în Europa. Acum americanii au orice probleme de rezolvat. Asia, Pacific, Iran, că despre asta este vorba, în astfel de situații care erau inevitabile, nu? Suntem în perioada de dezintegrare a societății umane înainte să vină primăvara. Suntem într-o iarnă generațională, spun demograficienii și sociologii. Scade rău de tot. Exact. Și noi ne-am nimerit în mijlocul iernii, încă o dată, fără prea multe rezerve, cu datorii, fără prea multă armată. Cam cât de siguri suntem sau cât de nesiguri suntem? Dați-mi ambele scenarii. Suntem siguri pentru că nu suntem o țintă, pentru că suntem prea mici. Și suntem mici pentru că ne-am făcut să fim mici. Și acum că mai facem noi glume pe seama premierului sau, nu știu, ministrul de externe, care eu personal consider, eu vreau să mai văd prin țara aceasta mare europeană, că tot vrem să o federalizăm. Totuși, suntem de partea bună a problemei, dar totuși să avem un anume raționament în ce facem. Totuși, Iran a fost atacat, îl chem pe cel atacat să îl cerți că răspunde. Mă rog, e o chestie de... Știți cum e? O să vă spun foarte pe scurt. Acum 2 săptămâni am pregătit un eveniment cu Ambasada Arabiei Saudite. Eu ocupându-mă, ce să vezi, de Orientul Mijlociu. Asta e problema. Și am vorbit în weekendul de dinaintea evenimentului cu 6 foști ambasadori români în regiune. Și eram foarte curioasă, bun, pe lângă glumele făcute de niște oameni absolut fenomenali. Și eram foarte curioasă dacă în acest moment foarte complicat este un punct de inflexiune în care nu doar că se reconfigurează supremația în Pacific pentru următorii 50 de ani, în care nu doar că se reconfigurează Orientul Mijlociu, asta dacă suntem foarte pragmatici, că acolo mor niște oameni totuși. Spuneam la început că asta este problema pe fond pentru un umanist. Eu sunt realist și atunci spună lumea ce o vrea.
Și niciunul dintre acești oameni, niciunul dintre foștii miniștri de externe, și asta spunea un fost ministru de externe pe care l-am ascultat la o televiziune, nu au fost convocați să fie întrebați să se ceară un sfat, pentru că este evident că o singură persoană nu poate să știe totul. Și noi suntem în postura în care ni s-a spus că ministrul se... Întreau pe Oana Țoiu să stea de vorbă cu foștii ambasadori români din Orient. Absolut da, și cu foștii miniștri de externe. De preferat înainte să dea interviuri în străinătate. Să stea de vorbă cu oricine este dispus să îi ofere un sfat rațional. Nu Poate doar... că are oameni destui în Maie. Și atunci de ce nu vedem asta? Pentru că noi păstrăm această strategie de ambiguitate. Nu, de ce nu vedem asta? Noi suntem strategic ambigui. Păi asta e o strategie, dar de ce nu vedem asta din acțiuni, din nivel discursiv, din comunicare? Spunem multe fără să zicem nimic. Bun, eu haideți să vă spun, eu nu, am văzut și un comunicat dat. Dar s-ar putea ca până la urmă, nu știu, am mai avut discuția asta și cu alți oameni deștepți. Dacă suntem de acord cu ce a spus și noastră, că nu suntem o țintă, pentru că nu suntem atât de mari și relevanți, nu mai bine, în loc să ne dăm stejarii, să stăm ca Salcea, că Salcea se rupe mai greu când bate vântul. Bun, dar cum să vă spun, noi suntem într-un moment al istoriei. Să facem, uite așa. Cum face Erdogan. Erdogan își permite să facă asta, dar noi nu ne permitem să facem De asta. ce? Pentru că atunci când ești mic, și repet, ești mic pentru că ai ales să fii mic, și ceea ce spuneați dumneavoastră, haideți să fim serioși, nu este vina actualului ministru de externe sau actualului premier. Este o problemă sistemică de 30 ceva de ani în care tu când vrei să ai o țară puternică, eu mă uit la Ucraina, care a fost primul lucru care a făcut? A crescut bugetul alocat educației și sănătății. Și la noi să taie. Tocmai s-a tăiat la educație De în 30 și ceva de ani se face constant acest lucru. Asta e problema. Era țintă de cât? De 6% din PIB, la 2,8%? Cred că domnul Mircea Miclă, să nu greșesc, oare dânsul a fost cel care... Le-a luat 2 luni să înlocuiască ministrul educației, a plecat Daniel David și n-a vrut nimeni să vină. A venit un rector de la o universitate de pe locul 20. Nu contează. Pe mine, dacă mâine vine domnul care îmi deschide mie poarta la intrarea în bloc și este ministrul educației și are o strategie coerentă, pe mine nu mă interesează de unde este. Mă interesează să vină cineva la orice minister și în funcția de... Să vină cineva... Doamne, luăm de pe Glovo sau de pe Uber. Să nu mai vină să-mi spună moștenirea grea. Să vină să ia ce a fost bun de la predecesori, să corecteze ce este greșit și să nu vină în fiecare zi să-mi spună moștenirea grea, deficitul nu este problema mea, moștenesc, fac asta. Vreau o strategie coerentă și sustenabilă pe masă. Eu, ca cetățean, îmi doresc să văd un proiect de țară, nu de la un ciclu electoral la altul. Dar s-a mai făcut chestia asta. România educate, zicea. Bun, și unde este? Nu e. Păi, ce vă spun? Un proiect sustenabil. Un proiect pe perioadă medie și lungă. Și deci educație, tot educație, chiar și în timp de război? Totul ține de educație. În Iran, ca apropo, revin. De ce sau este cultura aceasta a protestului? E și o chestie identitară persoană. Dar noi știm că Iranul este... Bun, aici haideți să facem că trebuie să punem Israelul, care sigur are mentalitatea occidentală, educație, libertate, etc. În Iran avem cel mai mare procent de persoane literate, cel mai mare număr de femei care merg în universități, cea mai educată populație din Orientul Mijlociu. Puțină lume știe asta. Repet, aici Israelul este într-o altă paradigmă precum cea occidentală. Acolo nu facem, acolo știm deja că este. Femeile conduc mașini, femeile predau în universitate. Bun, e o întreagă poveste despre drepturile din diverse state. În asta discuția. De ce ies acești oameni care, vedeți cum e, știți cum e, și printre noi sunt astfel de oameni. Sunt acei oameni care cu riscul la orice ar face anumite sacrificii pentru a-și apăra principiile în care cred și nu vor ezita niciodată să spună că își apără aceste principii no matter what. Știți când vine ceva peste tine și tu spui ok, let them come. Acesta e și un mindset american. E Hesed, apropo. Bun, acolo poate e discutabil și din alte puncte de vedere. Acesta este și mindsetul iranian. Când americanii au bombardat, mă rog, sau înțeleg că a fost poate școala din Minab.
Suntem într-o... Ați dă un pic de context ca să se leagă foarte bine și eu chiar urma să vă întreb. Vorbeați despre femei și despre importanța femeilor din toată cultura, din toată societatea iraniană. Oare femeile nu s-au răsculat pentru că fix în primul val 165 de fete au fost ucise la școala din Minab, aveau între 7 și 12 ani și se pare că ar fi fost un double tap strike. Adică nu s-a dat o singură rachetă, s-a dat o rachetă și când pentru cei care vin să salveze, s-a dat a doua. Prima bombă pe școală, a doua pe sala unde o profesoară mutase copiii supraviețuitori. Niște imagini din satelit publicate foarte recent de NPR, care arată că datele de targeting erau vechi și se pare că în apropiere era o bază... Nu erau niște teroriști sub școală? Vedeți că s-a rostogolit. De asta spun că este absolut... Pete Hegseth și purtători de cuvânt al lui Donald Trump refuză să se pronunțe pe subiectul ăsta. Oare de ce? Pentru că este foarte rău. Și atunci de ce suntem în această societate românească complet lipsită de... sau în bună parte lipsită de discernământ și de gândire reflexivă și influencer formatori de opinie foarte pro-europeni și foarte susținători ai drepturilor și libertăților civile rostogolesc acea știre falsă în continuu până când vin... Care știre falsă? Aceasta legată de fetițe, că nu e adevărat. Așa, până când a venit într-un final cineva de la Facebook și a spus, a etichetat-o de... Reală. Mă rog. Nu, că știrile fake, că erau fake, da. Bine, adevărul e că și iranienii au aruncat cu foarte multe fake-uri pe piață și rușii și toată lumea. Dumnezeule, dar asta tot școala e reală. Este reală și aceasta cu școala, este reală și faptul că Iranul, după ce mai ales... Dumnezeule, dar cineva chiar își pune întrebarea asta că în conflictul acesta, sau se gândește că în conflictul acesta Iranul este vreun îngeraș nevinovat? Cu toate astea, nu ați mai spus, l-ați citat pe Rumsfeld, ultima dată când ne-am întâlnit. Ucis-o, crezi, mai mulți teroriști. Da. Deci este Minab momentul în care s-a trecut linia pentru iranieni? Da. Pentru iranieni care nu erau... Este una dintre linii. Păi, cu siguranță, acum, cum să vă spun, nu neapărat că, repet, cultura asta terorismului în Iran are alte conotații. Ei nu-și pun bombe pe ei să se duce, să meargă, să arunce în aer. Asta era problema, de fapt, că finanțează acele grupuri teroriste care făceau acest lucru. Ce a făcut, poate, acest incident de la școala respectivă, poate acei oameni care se gândeau să iasă în stradă să protesteze, au zis, știi ceva, exact. Poate stau acasă. Exact. Și mai e o chestie, asta este simbolic, asta este o chestie umanitară până la urmă. Da. Dar e o chestie simbolică. Tu când bombardezi Palatul Golestan, păi știi ce este Golestan? Simbolul laicității, separării puterilor în stat în Iran. Sunt niște eșecuri foarte dure din partea americanilor în acest atac. Nu, cum să vă spun. Haideți să ne înțelegem că știți cum e? Când am început să studiez... Haideți să folosim cuvântul cu foi. Sunt niște fuck-up-uri. Când am început să studiez Iranul, unul dintre primele lucruri care mi s-au spus a fost că am făcut o alegere exotică. Atunci am luat-o, m-am amuzat. Când am terminat prima teză de doctorat, mi s-a spus, ai scos tot ce se putea scoate din asta, ai putea să încerci altceva. Am zis, nu, merg mai departe. Eu tot spun chestia asta. Aaron Miller este fost subsecretar de stat pe vremea lui James Baker și apoi, sigur, consultant în toate administrațiile. Noi am mai spus chestia asta. Îi spunea tot așa, într-un dosar din acesta de negociere pe problema palestiniană în timpul prima administrație Bush, îi spunea James Baker lui Aaron Miller, James Baker, care fugea de toate problemele astea complicate din Orientul Mijlociu, îl delega pe Aaron Miller, fiind un specialist pe problemă, și îi spunea, dragă, tu ai făcut o alegere foarte bună când te-ai specializat pe Orientul Mijlociu, tu nu o să rămâi niciodată șomer. Mă apropii de final. Și asta este o întrebare cheie din punctul meu de vedere. Ultima dată mi-ați citat din articolul acela de Age of Forever Wars din Foreign Affairs. Suntem în al 3-lea an continuu de operațiuni izraeliene, Gaza, Liban, acum Iran. În Liban tocmai s-au fost... Sunt 9 atacuri. Lavrov, rușii deci, zice că războiul ăsta va produce exact ce americanii vor să prevină. Proliferare nucleară, adică și saudiții, și turcii, și egiptenii au programe nucleare în momentul ăsta. Toată lumea și inclusiv pe partea europeană, pentru că și domnul Macron... Întrebarea care vreau să ajung. Vă rog. Dacă totuși, hai să zicem, prin absurd, dacă suntem realiști, absurdul trăiește printre noi.
saudiții, turcii, egiptenii își pun armele nucleare în silozul și anunță suntem nucleari, aveți grijă. Ce se întâmplă cu Orientul Mijlociu? Hegemonia americană s-a pierdut în Asia de Vest și spun asta. Dacă acest război nu se încheie în termeni care să fie acceptabili atât pentru iranieni cât și pentru americani, pentru că fiecare va trebui să-și vândă politic problema, dar și pentru regiune, acest război înseamnă înarmare nucleară și nu exagerez. Sigur, acum nu o să vină cineva peste 3 luni să spună păi domnul Buhniș cu doamna Constantin Bercean vorbeau povești pe pereți. Nu, e o chestiune care se va întâmpla pe termen mediu 5 ani, 10 ani. Dar în maxim 10 ani, dacă vom fi sănătoși și vom mai povesti, un sfert cel puțin din Orientul Mijlociu va fi înarmat nuclear și inclus și Turcia aici. Și în contextul acela, ce urmează după asta? Se face pace? Orientul greu de spus. Vom redeveni într-o paradigmă a războiului rece, de descurajare nucleară pe steroizi și cu siguranță la un moment dat un război nuclear va exista, eu sper să fie mult de sute de ani mai târziu. Sau să se fie un punct de inflexiune în care nu știu ce s-ar putea întâmpla, dar lucrurile cum arată acum. Păi dumneavoastră dacă ați fi Iran sau Egipt sau Arabia Saudită sau Turcia, știți că în Turcia, în interiorul Turciei, discuția este noi suntem următorii. Da. Nu e o glumă asta, este o realitate. Atacați de cine? Că sunt aliați cu americanii, sunt în NATO. Se dezvoltă ideea aceasta că se dorește destabilizarea completă a oricărui stat care ar putea să opună orice formă de rezistență sau competiție regională Israelului. Aceasta este discursul în Turcia. Nu spun eu. Vă rugăm, căutați înainte să ne înjurați cum ar veni. Ideea este în felul următor. Rusia atacă Ucraina, nimeni nu se duce în Ucraina să sprijine Rusia în războiul de rezistență, de supraviețuire împotriva Rusiei. De ce? Pentru că avem cel mai mare arsenal nuclear, al cărui buton este, cum se spune, la Kremlin. Avem în Coreea de Nord oameni care... Eu am lucrat cu cineva din Coreea de Nord care o doamnă ai cărei părinți au reușit să fugă prin China și au ajuns în Kazahstan și ne-am întâlnit în Republica Dominicană și am lucrat pentru aproape un an împreună. Și îmi povestea, ea nu știa, ea a fost născută în Kazahstan, dar poveștile părinților ei. Regimul din Coreea este, vă rog frumos, eu vă spun ce mi s-a spus. Implicit a venit vorba și despre Iran la vremea respectivă. Adică mi s-ar părea că Iran eram într-o plimbare prin parc. De ce nu au... Se vede din satelit. De ce nu ați văzut imaginea de noapte? Toată lumea le-a văzut, cred. Sunt niște imagini, există întuneric. Poze din satelit cu Coreea, cu peninsula coreeană. Unde jumate lumină, jumate întuneric. Dar lăsați asta, oamenii nu au ce mânca. Nu știți că se spune că Kim Jong-un e singurul gras din țară. Da. Dați-vă hal de nebunie instituțională. Dai arsenalul nuclear, se spune, fiicei tale de, nu știu, minoră, 13-14 ani. Și vreau să vă dați seama ce e acolo. Dar totuși nimeni nu se duce să-l extragă pe acel lider sau să schimbe regimul. Donald Trump a încercat să facă niște întâlniri, a avut niște întâlniri. Bun, trecem peste faptul că totuși administrația Clinton ajunsese la un nuclear agreement cu regimul de la Fenian, care, sigur, a fost abandonat de Bush. Bun. De ce nu se duce nimeni în Coreea să schimbe acel regim, care este groasnic? Haideți să luăm regimul de la Teheran. Nici măcar chinezii nu se bagă acolo. Chinezii este, știți cum se numește? Stat tampon. Stat tampon, stat care așa cum trebuia să fie Ucraina pentru ruși. Ultima întrebare. Vă rog. Acum o să vă pun într-un scenariu așa un pic ipotetic. Am crezut că mă puneți într-o situație complicată. O să fie. Ok. Anul trecut, în august, erați mai optimistă, între timp ați devenit mai realistă în octombrie, după care acum, în martie, vorbiți despre război civil. Civil. Vorbiți despre război civil. Potențial. Dacă în momentul acesta vă pot, să zicem, nu știu, într-o magie așa, vă pun în fața oricărui lider de pe planetă, aveți 3 minute cu el, ce îți spune? Dați-mi un lider, că depinde... Alegeți unul. Trump, Netanyahu, Moștaba, Erdogan. Despre Moștaba nu știu ce... Nicu Șordan, nu știm dacă von der Leyen. am să vorbim totuși despre lider, am hotărât.
Bun. Nu vă dezmințiți, sunteți la fel de directă. Alegeți noastră unul. Mi-ați oferit o cafea atât de bună când am venit și chiar m-am trezit, am dormit 2 ore, cred că, sau mediat de 3-4 ore în ultima săptămână. Alegeți Să dumneavoastră. vedem ce face cu justiția Nicoș Ordean, că mai are un tren cu noi. Dați-mi Că după aia ne pierde pe alegeți dumneavoastră un lider. În virtutea cafelei foarte bune pe care mi-ați atâta dărnicie și empatie mi-ați dăruit. Spanac. Vă mai fac dacă vreți. Vă rog, când ies... Vă rășnesc eu. Manual dacă trebuie. Pe cine să luăm? Voi pe cine ați luat? Hai să ne gândim. Cum? Pe Netanyahu. Credeți că l-ați putea convinge dumneavoastră de ceva pe Netanyahu? Ați încerca? Aș încerca, dar nu cred că l-aș convinge. Nu doar eu, nimeni în această lume, pe domnul premier Benjamin Netanyahu, nu l-ar putea convinge de ceea ce dânsul aproape că s-a născut convins cu acel ceva. Și care este acel ceva? Că Iranul este amenințare existențială la adresa Israelului și că rolul domniei sale în această lume este să fie al doilea Moise. Ce înseamnă asta? Să scoată Israelul la liman, să-l ducă în țara promisă, metaforic vorbind. Să facă din Israel cel mai important și mai puternic actor regional. Păi este momentul ăsta, este a doua Și aceasta armată aici a lumii. Din punct de vedere eficiență. Eficiență, da, pe termen scurt. Aceasta este, cred că, misiunea pe care domnia sa și-a asumat-o. Repet, uitați-vă la... Deci trebuie să bage frică de moarte în toți dușmanii? Sau să extinde să mărească Israelul? Pentru că ce spun turcii, ați zis și noastră. Nu spun eu, spune toată lumea din Toată lumea arabă. Lumea arabă că trăiește cu această impresie, această percepție că Israelul ar vrea să ocupe tot Orientul Mijlociu, Asia de Vest, cum îi spuneți dumneavoastră. Va fi o remodelare a Orientului Mijlociu în termeni care să nu mai fie, e mult spus niciodată, dar să spunem o perioadă decentă de timp mediu. Să bage frica lui Dumnezeu în ei. Să nu mai aibă nicio pretenție sau să nu mai aibă capacitatea de a avea pretenții. Și când pe timpul discuției noastre ne-am referit la un moment dat la strada arabă, aceasta este teama străzii arabe. De aceea vă spuneam că se uită înspre Iran precum înspre apărătorul unității pan-islamice, nu pentru că iubesc pe iranieni. Știu, ăia sunt persani, ăștia sunt șiiți. Sunt persani șiiți, aceștia sunt suniți. Bun, avem și în lumea... Persani și așa mai departe. Avem și lumea arabă șiiți, dar, mă rog, asta e altă discuție. Aceasta este percepția de facto. Pentru că dacă în momentul în care... Cât de reală este? Din experiența noastră, din tot ce ați văzut, din tot ce știți. Benjamin Netanyahu și-a atins în acest moment scopul. Indubitabil, indiscutabil. Dar nu și-a mărit granițele. Dacă este sustenabil pe termen mediu și lung, asta este o altă discuție. Și primul test vor fi alegerile. Al doilea test va fi rezistența și capacitatea sau dorința Iranului de a relua ce au lăsat considerând de neterminat, după ce USS Ford se va retrage din portul Haifa. Dar răspundeți-mi totuși punctual la chestia asta. Își dorește Benjamin Netanyahu să mărească Israelul? Da. Mai mult decât Cisjordania? Păi, momentan suntem la faza Cisjordania. Domnul Netanyahu este el însuși în vârstă. Ce moștenire va lăsa? Va lăsa un Israel mai puternic. Asta cu siguranță, da. Deci înseamnă că există un sâmbură de adevăr. Eu nu spun eu, repet, haideți să ne înțelegem, să nu ne punem etichete de antisemiți și alte idioțenii din spațiu public. Nu spun eu. Este discuția din Orientul Mijlociu. Asta spune Există inclusiv un document în limba engleză care se numește The Greater Israel. O să vi-l trimit pe WhatsApp. Bun, această strategie nu a fost într-adevăr niciodată recunoscută oficial. Înțelegeți ce spun? Dar Benjamin Netanyahu lasă un Israel mai puternic. Benjamin Netanyahu, prin acest război, a recâștigat securitizarea cognitivă la nivel mental pierdută pe 7 octombrie 2023. Le-a arătat, bun, să ne înțelegem, Tel Avivul, Ierusalim, Sud,
o localitate din sudul Ierusalimului. Au căzut rachete iraniene acolo, au fost distruse clădiri. Deci să ne înțelegem și altceva. Noi nu vom vedea pe televiziunile noastre imaginile reale de acolo, la fel cum nu le-am văzut nici pe cele din... Să ne înțelegem și după războiul de 12 zile. Avem 9 sau 11 izraelieni. Numărul de victime. Oficial. Pentru că ei au buncăre unde să se bage. Da, dar au primit o rachetă într-un bunker. Asta a fost întrebarea și știți care a fost discuția în spațiu public românesc? Racheta s-a dezintegrat în aer și rămășițele au penetrat bunkerul. Bune, suntem într-o fractură de logică. Da. Asta spun, pentru că Israelul este mai puternic decât era atunci când l-a preluat Benjamin Netanyahu. Lasă un Israel mai puternic, aproape hegemon regional, militar. Și asta este teama cea mai mare a băieților care s-au dus de la Riyadh, de la Washington, să vadă dacă vor semna acele acorduri. Pentru că atâta vreme cât în Orientul Mijlociu a fost un Irak mai puternic militar care mai contrabalansa Israelul, lumea arabă stătea așa, cu discursurile lor, știți cum e, ca la bazar. Mai vedem, mai vorbim, să ne înțelegem, facem business. Toată lumea acolo face business. Eu am obiceiul din când în când pun așa o hartă a unui domn care este de origine din Liban și a făcut așa o hartă în care toată lumea se ceartă, se înțelege cu toată lumea, adică toată lumea are impresia că înțelege. Eu n-am nicio pretenție după 15 ani de studiu că înțeleg măcar un sfert din cât ar trebui, poate să înțeleg. Atunci când și cum se transformă de la o zi la alta, mai în istoria? Absolut, da, păi să ne amintim. Dar totuși, ce ați spune lui Netanyahu? L-aș felicita pentru misiunea lui pe acest pământ, pentru că la vârsta domniei sale și în acest moment nu mai ai cu cine să încerci măcar să-l convingi că ce a făcut e bine sau nu e bine, sau să-l convingi să meargă în altă. Ar fi o pierdere de timp și resurse, pentru că dacă cineva poate să-l convingă pe Benjamin Netanyahu să facă ceva, acela este președintele Americii. Și ce ar trebui atunci să-l convingă Trump dacă ar putea? Că se pare că nu poate nici el. Acum este o discuție în spațiu public care este preluată din Axios. Încerc să mă raportez la surse foarte acceptate de o anumită parte a publicului. Și în Axios a apărut un interviu, a apărut un articol în care se spunea că există o oarecare stare de anxietate la Ierusalim, Tel Aviv, că Donald Trump ar negocia pe la spatele lui Netanyahu cu unii... Există și informația asta. Că există un back channel CIA. Vreau să spun că tot timpul cred că a fost, pentru că am impresia că la un moment dat cred că eu am spus nebunie instituțională, pentru că am spus că noi nu avem un plan coerent sigur. Noi am știut ce a vrut să facă George Bush în Irak, am știut, n-a fost niciun secret. Am știut ce se vrea în Afganistan, bun, că ce s-a știut că se vrea și ce a ieșit, e o altă discuție. Dar aici noi ne-am anihilăm program nuclear, program de rachete balistice, undeva pe traseu au apărut și Navy, marina iraniană, apoi schimbare de regim, apoi nu mai vrem schimbare de regim. Dick Hexet spunea că noi nu vrem să democratizăm Iranul. Păi atunci ce vreți, bottom line? Că totuși mor acolo niște oameni și în Iran, ok, mor clericii răi și IRGC, perfect legitim, putea să o faceți și altfel, cum ați mai făcut-o, ne amintim de Qasem Soleimani. Bun, acolo se poate discuta și mi-ar face plăcere să discutăm o dată despre aceea. Să știți că în interiorul regimului iranian oamenii au obiceiul să se trădeze între ei și să se ucidă între ei. Toată elita moderată a politicii iraniene a fost decimată sau eliminată fizic sau trimisă în exil în timpul lui Mohammad Khatami. Unde a fost acest Occident foarte pudibond și foarte plin de idei liberale și democratice când Mohammad Khatami a încercat o deschidere față de Occident? Da, a zis-o Trump. Am omorât și din aia care vreau să stăm de vorbă cu ei și o să o mai omorâm încă și alții dacă e nevoie. Și acum o numim asta. Nu avea dreptate Daniel Ellsberg, Dumnezeu să-l ierte? Nu mi-a zis totuși ce ați încercat să-l convingeți. Eu v-am spus. Ce? Să se oprească? Nu aș avea, în acest moment nu există. Dar dacă ați putea, ce ați încercat să-l convingeți? Încercați să mă puneți într-o situație care vă spun că este omenește, fizic, imposibil. Tocmai de-aia speculăm. Suntem într-un scenariu ipotetic. Sunteți în holodeck. Aveți în fața dumneavoastră, ați văzut Star Trek, îl aveți pe Benjamin Netanyahu. Sunt fan Star Trek și de aceea mă șantajați emoțional. Deci îl aveți pe Netanyahu, să zicem așa, toned down, flexibil. Și a spune că dacă își iubește într-adevăr țara, așa cum cred că o face,
ar înțelege că unele acțiuni ale domniei sale vulnerabilizează Israelul pe termen lung. Acesta cred că ar fi cel mai puternic argument, pentru că sunt convinsă, ferm convinsă, că își iubește țara. Pentru că leul, Este un naționalist, suveranist, dacă vreți, convins. pentru că leul acela izraelian nu va putea să fie gata de luptă în fiecare secundă zeci și sute de ani de aici înainte. Cele două civilizații, cea iudei și cea persană, sunt cele mai vechi civilizații din această regiune. Au fost momente când au colaborat, inclusiv după instituirea Republicii Islamice. Știți ce spun persani? Bun. Iudeii sau evrei, izraelienii, bun. Poporul acesta din Israel spune în acest moment, este pământul promis, este al nostru, îl vom apăra, etc., etc. Vor face asta. Și Benjamin Netanyahu asta face. De aceea spun că singurul lucru care sper așa, ar avea 0,1 șanse de reușite, ar fi să-i spun că pe termen lung, și cred asta, și-a vulnerabilizat țara. Nu doar în fața Iranului, atenție. Nu, întregii lumi. A regiunii, e suficient. A arătat întregii lumi fața agresivă și violentă. Nu, dincolo de Israelului. asta, de judecăți morale, judecăți legale, dincolo de asta. Ai lăsat Israelul într-o zonă în care lumea arabă a devenit reticentă, inclusiv față de incentivul economic, dacă vreți, sau bunăstarea oferită de colaborarea cu Statele Unite și cu Israel. Pentru că ești prea dur. Și pentru că Ești prea periculos. și pentru că nu ai avut nicio reținere în a-ți exhiba dorința de a fractura această această unitate pan-musulmană. Ei sunt frați. Știți ce a spus Erdogan lui George Bush în 2003, când a zis George Bush și Erdogan, fără să fie avut vreo funcție oficială la acel moment, 2002, ce scuze, înainte să fi fost desemnat, ales prim-ministru al Turciei, a fost chemat la Washington de către administrația Bush. Repet, se știa că el va fi probabil, adică semnele erau în acel sens. Și a zis Erdogan, i s-a spus lui Erdogan în felul următor: dorim să folosim bazele din Turcia pentru războiul din Irak. Erdogan a jucat foarte inteligent, a spus, și același lucru îl face și acum, să ne înțelegem. Deci între acest Erdogan și acel Erdogan din 2002-2003 nu e nicio diferență, doar funcția și, bun, uzura politică. Și a spus Erdogan așa: domnule președinte, eu nu pot să vă promit ceva. Eu, dacă voi fi prim-ministru, voi reprezenta poporul. Nu populația, poporul turc musulman. Eu trebuie să mă duc să cer aprobarea Parlamentului pentru a vă permite ca avioanele dumneavoastră să... A venit acasă, a lucrat inclusiv cu opoziția, inclusiv cu președintele de la acea vreme a Republicii Turce și s-a votat în Parlament. Știți care a fost votul? Nu. Știți cum a justificat? A spus-o frumos: domnule, eu am vrut să vă ajut, dar n-am putut. Poporul a hotărât prin vocea Parlamentului, etc., etc. Știți care a fost discursul de după? Niciun avion american, occidental, imperialist nu va pleca de aici pentru a ucide musulmani. Același lucru îl face și acum. Dar Deși există bază la Incirlic. sigur că este bază la Incirlic. Cu focoase nucleare. Exact, nu orice bază, o bază cu focoase nucleare. Bun, deci asta vreau să vă spun, că s-a încercat fracturarea acestei unități pan-musulmane și nu mai contează, la un moment dat nu va mai conta ce vor dori liderii, pentru că și liderii până la urmă dependenți de Statele Unite, dar această dependență poate fi zdruncinată sau destructurată de ceea ce își dorește strada. Pentru că v-am spus, am cheltuit câteva mii de miliarde de dolari ca să schimbăm niște regimuri care acum revin la putere, deci nu avem... Știți ce a spus Pete Hegseth? Că Iranul este un Irak 2, dar fără Paul Bremer. Adică Paul Bremer a fost cel care a preluat conducerea Irakului pe perioada interimară. Adică Pete Hegseth spune: ne ducem, nivelăm și după aceea vedem noi ce mai facem. Asta este... Pentru că n-au niciun plan. Dar o să facă cu ei. Și cu Rand Corporation, încă o dată, cum au încercat în Irak și nu le-a ieșit. Măcar să-l facem într-un sens Câte sute de miliarde a făcut Rand Corporation în Irak și nu numai. La final, m-am ținut mult prea mult peste limită. Se plictisește lumea uitându-se la noi. Doamne ferește, nu mai ziceți așa ceva. Nu se plictisește nimeni. Am galopat un pic prin întrebări iarăși, pentru că știam că avem timp puțin și tot ne-am lungit. Vreau să vă las să mergeți la treabă și la odihnă. Vă meritați lucrul ăsta și... Mai întâi cafea, după aceea.
După cum ați observat, nu vă caut foarte des, vă caut atunci când cred eu că este cu adevărat important și vă sunt recunoscător în numele comunității care poate s-a uitat până la ora asta. Încă o dată vă mulțumesc, Ioana Constantin Bercean. Dacă încă o dată vreți să aflați mai multe despre dânsa, mai avem încă 2 episoade aici pe care merită să le vezi pentru contextualitate dacă n-ai făcut-o deja. Și cu asta la final. Like, share, subscribe, le mulțumim mai ales membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. S-ar putea să vă surprindă, dar discuții de felul ăsta nu prea veți auzi la toate televiziunile, pentru că aici ne permitem luxul să spunem exact ceea ce gândim. Nu avem nicio agendă, nu avem mogul, nu avem corporație, vă avem pe voi care ne susțineți. Așa că vă sunt recunoscător pentru chestia asta, dar până data viitoare să vă fie numai bine.